Păi ni s-a promis pace veșnică în Orientul Mijlociu, o să se facă rivieră acolo, o să fie, în loc să ne mai ducem în Maldive și prin Thailanda și prin Vietnam, o să ne ducem acolo, că o să fie rivieră. Arsenalul nuclear britanic este dependent de cel american. Adică britanicii nu pot să lanseze... Cheile sunt în America. Exact. Nu 100%. Cum era și în Ucraina, de fapt. În ucrainenii săraci aveau focoasele nucleare și cam atât. Aveau doar focoasele, nu aveau și cheie. Atât. Nu aveau nici codul de lansare, nici vehicul de transport. Și nu doar Ucraina, pentru că era și Belarus și Kazahstan în poza de la Budapesta. Da. Asta mi se pare mie capcana, pentru că relația dintre palestinieni și Iran nu este națiunea, nu este neamul. Nici religie. Sigur că vor deveni militanți, dar între militantism și terorism este o linie foarte fragilă, foarte subțire. În ochii lumii, Israelul a pierdut în fâșie. A pierdut umanitatea. Și a pierdut afecțiunea, afectul și a pierdut empatia prin faptul că a apărut mult prea brutal, pentru că a fost. Salutare tuturor și bine m-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, cu o invitată foarte dragă nouă, pe care mulți dintre voi ați cerut-o să revină aici la podcast și ce să vezi, se leagă exact la momentul potrivit, puțin după presupusa pace din Orientul Mijlociu. Eu am așa o senzație că ce am văzut acolo nu este nici sfârșitul și nu pare a fi nici măcar pe la jumătate povestea aia, plus că se mai leagă cu niște alte lucruri la care mă uit cu atenție și un pic de îngrijorare. Trebuie să fiu sincer. Până să vorbim însă cu Ioana Constantin Bercean, trebuie să vă spun însă despre sponsorul nostru de astăzi. Nu o să vă vină să credeți, trebuie să le mulțumim celor de la Elfi pentru că susțin acest podcast. Elfi este singurul brand de mentenanță românesc, care normalizează viața reală și o tratează cu umor. Mai exact, Elfi la nevoie se cunoaște. Dacă vreți să aflați mai multe despre gama lor de produse premium, aveți un link în descriere. Asta este un produs premium, scrie couture. Dacă aveți nevoie de un șervețel, mai aici, pe parcursul discuției. Să începem. Așadar, Ioana Constantin Bercean, bine ați revenit! Bine v-am regăsit, mulțumesc frumos pentru invitație și pentru Elfi. Trebuie să spunem că noi aveam programat de săptămâna trecută întâlnirea și datorită unei viroze, nu? Eu n-am vrut să vă dau de gol, dar nu e vina noastră că nu este singura. Mai aveam o invitată foarte faină care vreau să stau de vorbă și dânsa a răcit. Și Elfi la nevoie se cunoaște. Acum nu știu să le băgați noastră o factură pentru promovarea asta. Eu trebuie să le fiu recunoscător. Dacă vrei și tu să fii sponsor, apropo, contact aronbuhnici.ro. Despre Ioana Constantin Bercean v-am mai povestit aici. A fost invitată într-un episod în care am intrat un pic pe parcursul noastră profesional, absolut spectaculos. Rar am avut invitată aici în studio care să aibă o poveste de viață mai spectaculoasă de atât. După care am descoperit pe parcursul discuției noastre că zvonurile despre noastre erau adevărate. Sunteți foarte competente pe Orientul Mijlociu. Mulțumesc frumos. Încercăm. Să știți că e un proces, am spunea și data trecută, e un proces. Da, dar mă bucur că nu vă pot suspecta de modestie neexagerată, cum avem noi pe aici, așa care maschează de fapt un pic de aroganță. Noastră știți ce știți. Și modestia până la urmă e o formă de aroganță. Adică trebuie să înțelegi ce știi, mai facem și glume, un lucru trebuie să înțelegem, învățăm până la final. Peste 20 de ani lansăm autobiografia. Va fi amuzant, probabil, atunci mai relaxant. Da, așa este. Încă o dată mă bucur că ați reușit să vă faceți timp. Sper că sunteți mai bine cu sănătatea și în discuția de astăzi aș fi vrut, cred că s-a legat bine un pic întârzierea asta. E întotdeauna bine să faci un pic de zoom out, să lași lucrurile să se așeze. După ce se așează praful peste toată povestea asta din fâșia Gaza, deși nu pare să se așeze prea curând, văd că se reașează niște piese pe tabla de șah. Aș vrea, în primul rând, să-mi spuneți cum vedeți dumneavoastră, dacă spuneți că tot învățăm, ce ați învățat nou despre Israel, Palestina și tot Orientul Mijlociu în ultimele 2 săptămâni și după aceea vă mai întreb ceva. Nu este neapărat ceva nou. Aveți foarte mare dreptate, în special în situații din acestea care implică pe de o parte și foarte multă emoție și foarte multă corectitudine politică și foarte multă necunoaștere adesea. E bine să lași să se așeze puțin evenimentele sau praful. Pentru că atunci, în vâltoarea evenimentelor, declarațiilor, punctelor de inflexiune care apar pe parcurs, tindem adesea să devenim un pic prea exuberanți de o parte sau de alta a problemei sau a zidului în cazul nostru, pentru că literalmente avem un zid între cele două.
popoare, cel palestinian și cel israelian, și tindem să devenim un pic prea înflăcărați și scăpăm, poate din cadrul analitic sau din exercițiul acesta intelectual, scăpăm elemente care pe parcurs se dovedesc a fi foarte importante. Ne focusăm strict în special asupra declarațiilor, pentru că acelea sunt foarte catchy, acelea prind ochiul, Da. imaginea, dar nu ne mai uităm ce se întâmplă și în jur. Una dintre întrebările, sau poate cea mai frecvent adresată întrebare atunci în focul acelor discuții, nu, și în cele 48 de ore înainte de acel summit, faimos summit din Egipt, de la Sharm el-Sheikh, cea mai des adresată întrebare era: dar de ce acum? De ce se întâmplă acum? Și ce am învățat, sau unii dintre noi am învățat, alții știau, dar sigur, întotdeauna e bine să verifici aceste teorii sau acest framework analitic, este că Israelul nu poate duce un război îndelungat. Pacea aceasta sau propunerea aceasta de pace a venit într-un moment oportun, inclusiv pentru Israel. Am învățat că fără o mare putere, ceea ce știam deja, dar să spunem că am reiterat această realitate, că fără o mare putere care să intermedieze sau să gireze un acord de pace sau un proces de negociere de o asemenea învergură sau de o asemenea sensibilitate până la urmă, este necesar. Deci o mare prezență a unei mari puteri este necesară. În cazul acesta E am nevoie avut... de încă o mare putere, pentru că Israelul este deja o mare putere militară. Israelul este o putere regională. Israelul este o putere ale cărei capabilități s-au dovedit a fi limitate pe perioadă îndelungată, pentru că dacă ne uităm și în istoria războaielor arabo-israeliene, cu excepția unuia, sigur, câștigate și cu teritorii inclusiv adjudecate de către Israel, au fost războaie, au fost lupte foarte intense, Dar foarte scurte. dar pe perioadă foarte scurtă. Și ne uităm că în acest război împotriva organizației teroriste Hamas sau în războiul Israelului din Fâșia Gaza, ne uităm într-acolo deja de mai bine de 2 ani, s-au împlinit 2 ani acum 2 săptămâni. E atipic. E atipic pentru comportamentul israelian. Dar dacă ne uităm la poza mai mare, cum spunea și dumneavoastră, ce am învățat? După 7 octombrie, Israelul a deschis câteva fronturi. În Liban, împotriva Hezbollah, au avut și anumite atacuri țintite împotriva hutiților din Yemen. În Siria, Iran, faimosul război de 12 zile, care la fel s-a încheiat la momentul oportun, pentru toată lumea, să spunem așa, în special pentru Israel. Și vedem că în toate celelalte fronturi deschise sau pe toate acele fronturi deschise de Israel au fost operațiuni țintite, foarte bine documentate, să spunem, din punct de vedere al informațiilor secrete de inteligență. Mai ales în Iran am văzut acest lucru. Au fost victorii până la urmă, sau un anume fel de victorii. Cel puțin împotriva Hezbollah este o victorie destul de netă. Sau cel mult sau... Este netă? Adică în termenii prezentați că... de Israel. Da, sigur, acum aripa militară Hezbollah este demantelată. Că se va reconstrui asta cu siguranță, dacă nu se vor urma pași potriviți. Hezbollah este în reconstrucție, adică nu trebuie să fim naivi să spunem că Hezbollah a dispărut întru totul. Cel puțin partea politică este încă prezentă în Parlamentul libanez. Deci toate aceste fronturi... Deci încă nu ne facem niște concedii pe la Beirut. Un humus de acolo era așa se fain. pot face concedii, se putea face și înainte, pentru că vedem că lucrurile acestea uneori când sunt prezentate, nu știu, pe TikTok, nu am TikTok, vă spuneam și data trecută, dar m-ați trăinuit un pic cam ce înseamnă. Sunt imagini din acestea foarte catchy, care să capteze atenția, care să capteze interes, probabil să se promoveze și așa mai departe. Lucrurile în teren, sigur, uneori stau puțin diferit. Inclusiv în fâșie. Inclusiv în fâșie, desigur, și inclusiv în Israel. Și așa este. În general, în toate regiunile. Sigur că ne referim la regiunea aceasta Orientului Mijlociu, pentru că este una dintre regiunile sau poate singura regiune din lume care
încă din 1900 nu au cunoscut pacea. Adică nu au fost perioade din acestea foarte lungi de acalmie sau să avem o structură de securitate, o arhitectură de securitate foarte stabilă, foarte sustenabilă. Și atunci am învățat aceste lucruri, că Israelul pe termen lung poate să întâmpine anumite probleme. Vedem că depinde, sigur că ei sunt foarte dezvoltați logistic, militar, tehnologic, dar încă depind de importurile de armament din străinătate și vedem că în ultima perioadă a fost o problemă, nu? Când anumite state au impus anumite sancțiuni și anumite restricții privind exportul de armament. Vă opresc o clipă aici. Ați aflat de investigația aia, nu? Despre România? Da. Da, bun. Haideți să explicăm un pic despre ce vorbim. Așadar, Israelul, pentru a duce un astfel de război în regiune acolo, are nevoie de sprijinul, în primul rând, a Statelor Unite. Pentru rachete Patriot este sistem dezvoltat împreună, dar rachetele, din câte știu, sunt produse exclusiv în Statele Unite pentru sistemele Patriot. Apoi sunt avioanele de vânătoare folosite cu mare eficiență pentru lovituri țintite pe durată scurtă. Da. Vezi Iran, vezi Hezbollah. Hezbollah, Houthi, rachete mai degrabă au fost. Problema este că atunci când intri cu infanterie, ai nevoie și de gloanțe și de arme clasice. Și pentru genul ăla de arme, ai nevoie de furnizori de muniție. Unul dintre am putea spune principalii, din câte circulă informațiile până acum neconfirmate oficial, însă din surse de la București, este că și una dintre principalele surse de muniție era în România. Era în România, dar este... Sau este încă, că nu cred că s-a oprit. Este o firmă israeliană care funcționează, Elbit, parcă despre... Bineînțeles, acum, când vorbim despre firme producătoare de armament, nu vorbim despre un SRL de apartament. Asta cu siguranță. Dar asta am învățat noi. Acum, sigur că pot exista voci care ar putea contesta această realitate, sau, mă rog, acest context, dar realitatea este în teren. Și până la urmă, armata israeliană nu a fost niciodată forjată. Putem să facem o comparație cu Ucraina. Ucraina este forjată deja într-un război din acesta de attrition war, lung, nu? Un război de anduranță, de uzură. Un război de uzură. Acolo, armata ucraineană, sigur, deja se împlinesc în curând 4 ani, nu? De la începutul acestui război, și rezistă. Sigur, avem și diferența de capabilitate umană, diferența de populație, demografic, aspectul demografic. Pentru că în Israel avem 10 milioane de locuitori, în Ucraina erau 40 de milioane de locuitori, în Federația Rusă 145 de milioane de locuitori. Bun, deci este și aspectul acesta demografic, dincolo de aspectul tehnologic și, dacă vreți, cantitativ, de capabilități militare. Și, sigur, sprijin financiar și de inteligență și așa mai departe. Pe partea de inteligență, sigur, Israelul la rândul său este un furnizor de informații. Dar asta am învățat. Și cea mai... este o observație foarte interesantă a unui fost consilier, a unui fost prim-ministru din Israel, care spunea că în bilanțul acesta al războaielor începute după 7 octombrie 2023, există o pată care trage foarte mult în jos acest bilanț. Adică putem vorbi despre o victorie, fie ea și parțială sau de etapă, dar este o victorie sau au fost victorii împotriva Hezbollah, au mai fost demantelate anumite structuri Houthi din Yemen, atacul acela din Siria, unde au fost eliminați câțiva lideri iranieni, Iranul, Hamas, atacat inclusiv. Dar asta este problema. Inclusiv în Qatar. Inclusiv în Qatar, asta este o altă problemă până la urmă. Toate aceste războaie s-au încheiat sau au fost, să spunem, o etapă încheiată cu niște victorii, le putem numi victorii. Okay. Împotriva unor adversari foarte puternici. Pentru că până la urmă și Hezbollah în sine este o armată. Era o armată. Era un avampost iranian, nu? Care a luat ființă la începutul anilor 80, cu finanțare, sprijin logistic, militar, informațional și așa mai departe. Iranian. Apoi împotriva Iranului, un actor statal, nu? Despre care știm că a investit foarte mult în partea aceasta logistică, militară și așa mai departe. Deci împotriva unor actori foarte bine pregătiți, foarte bine antrenați, foarte bine finanțați. Și motivați. Și foarte motivați. Și Israelul este aici.
e o competiție privind Exact. motivația. Dar au fost anumite victorii. Pe când împotriva celui mai slab adversar, fără o organizare militară per se, nu cum avem în Iran, de exemplu, sau în Siria, sau chiar Hezbollah. Hezbollah, putem să spunem asta, era stat în stat. Vorbisem și data trecută, mi-amintesc puțin sau puțin mai mult despre Liban și ce înseamnă Hezbollah în Liban. Deci am avut aceste victorii împotriva unor entități non-statale sau statale, vezi Iran, victorii de etapă, să le spunem, dar nete, Victorii sau așa clare. au fost prezentate, pe când împotriva celui mai slab adversar, inamic, nu se poate vorbi despre o victorie. Desigur, În ochii planetei este chiar pe dos. nu știu încotro se îndreaptă ochii planetei. Dacă ar fi fost o victorie netă Atunci inima, sufletul, emoția, lacrima... împotriva Hamas, ostaticii ar fi fost eliberați, așa cum s-a promis pe 7 octombrie de către guvernul israelian, iar entitatea teroristă Hamas ar fi fost demantelată complet, pentru că ne amintim declarațiile acelea ale premierului Netanyahu: vom distruge complet, vom elimina de pe fața pământului Hezbollah, ceea ce nu s-a întâmplat, Hamas, ceea ce nu s-a întâmplat, pentru că noi vedem în continuare nu că sunt țintite anumite obiective unde se presupune că ar fi teroriști Hamas. Sigur că o bună parte sau cea mai mare parte dintre liderii teroriști militari Hamas, dintre militanții, luptătorii Hamas și așa mai departe, au fost eliminați fizic sau au fost capturați. Sigur, e o discuție. Dar Hamas încă există, pentru că dacă, repet, este o realitate. Dacă nu ar fi fost dacă ar fi fost demantelat complet această structură, războiul s-a încheiat. Dacă a fost demantelată complet această structură și războiul a continuat, apar un semn de întrebare. De ce a continuat războiul? Dar realitatea este că această entitate teroristă Hamas există și am văzut de altfel că în timp ce se negociau pașii din acel faimos plan de pace Trump, așa și a fost numit planul de pace Trump, pe bună dreptate, că trebuia să poartă un nume. Sigur. Mai bine a lui Trump. Hai să fie a lui Trump. Se negociau primii pași, niște teroriști Hamas executau presupuși trădători. Exact, în stradă. În stradă. Deci, foarte vizual, cu telefoanele pornite, știau exact ce fac acolo. Asta mă aduce la următoarea întrebare. Spuneam că în ochii lumii Israelul a pierdut în fâșie, a pierdut umanitatea și a pierdut afecțiunea, afectul și a pierdut empatia prin faptul că a apărut mult prea brutal, pentru că a fost pe parcursul acestei invazii terestre împotriva poporului palestinian. Problema care este? Și întrebarea la care vreau să ajung este: poate fi demantelat, cum ziceți noastră, complet Hamas în condițiile în care îi auzi pe palestinieni spunând toți suntem Hamas? Nu, pentru că asta este o utopie până la urmă. Să ne întoarcem puțin în 2003. Cred că am menționat, este bine de reluat această sintagmă, este aproape axiomatic ceea ce a spus Donald Rumsfeld, dincolo de faptul că ne place sau nu personajul. În 2003, după invazia din Irak, Donald Rumsfeld a avut o epifanie și a spus: ucide sau creăm mai mulți teroriști. Pentru că războiul, inclusiv războiul din Irak, nu a fost purtat sub umbrela aceea a noii paradigme War on Terror, războiul împotriva terorismului, după atacurile din Statele Unite din 11 septembrie 2001. Deci inclusiv acest război din Irak a fost purtat sub acea umbrelă. Atunci Rumsfeld a avut într-adevăr această revelație, pentru că până la urmă este o chestiune aproape umană, sau în momentul în care copiii sunt uciși, părinții, frații mai mari ai acelor copii sau frați, surori, luați-o dumneavoastră cum doriți pe linie de familie, nu arbore genealogic, ce vor deveni acei părinți? În primul rând vor deveni toți Liam Neeson dacă ar putea. Exact, și asta Liam Neeson este foarte american și foarte occidental, nu? Și ce spunea în faimosul film? Te voi vâna, te voi prinde și te voi ce? Plus că mai era o replică, asta mi-amintesc, cred că asta din Equalizer. Denzel Washington îi uciseseră prietena
și la un moment dat spunea că singurul lui regret atunci când îi vâna pe cei colegii lui din agenție care nu îi uciseseră prietena, spunea că singurul lui regret era că îi poate ucide doar o dată. Doar o dată. Astea sunt filme, adică ficțiune până la urmă. Da, de ficțiune care creează... E sentimentul. Exact. Și acești părinți, copii, frați, surori, care au pierdut pe cineva, care nu ar fi fost membru Hamas, un copil de 5 ani, 2 ani, 7 luni, bănuiesc că n-avea timp să fi devenit Hamas. Sigur că vor deveni militanți, dar între militantism și terorism este o linie foarte fragilă, foarte subțire. Și este nevoie de foarte multă reținere și de foarte mult dialog și înțelegere reciprocă pentru ca acea linie între militantism, între acel tip de militantism și terorism să nu fie trecută. Asta este riscul cel mai mare pe care îl văd în astfel de situații, când împinge o întreagă populație să încline către latura aceea de forță, să zicem, în cazul ăsta, pentru că palestinienii nu se identificau toți cu Hamas până la invazia Israelului. Bun, acum, sigur că istoria, noi nu avem timp acum de... Vedeți că nici măcar nu vorbim de Fatah, nu vorbim despre orice altceva, nu vorbim despre o alternativă politică la conducerea. Pentru că nu există în acest moment. Nici Fatah nu este o alternativă. Despre ce vorbim, ca să înțeleagă și cei care ne urmăresc? În Palestina, în momentul ăsta, s-au retras, să zicem, de IDF-ul. Forțele militare izraeliene s-au retras din teritoriul ăla, care trebuie cumva guvernat. De cine? Nu s-au retras complet încă. Nu s-au retras complet, dar stau la linia galbenă. Teoretic. Mai dau câte o rachetă din când în când dacă e nevoie. Înțelegerea este că nu dau. Cu toate astea, cine face poliție? Cine face guvernare? Cine dă rapoartele alea cu numărul de victime în fiecare zi? Hamas. Hamas, desigur. Și asta este una dintre problemele ridicate de cei care apără, să spunem, exclusiv cauza palestiniană. Îmi cer scuze, cauza israeliană. Așa. Pentru că aici suntem și într-o dihotomie, dacă vreți, intelectuală până la urmă sau analitică. Pentru că nici extrema care sprijină exclusiv cauza palestiniană nu va rezolva problema palestinienilor. Adică modul acesta de manifestare, de deturnare a unor manifestații pentru comunități sau pentru minorități sexuale sau religioase. Dați-mi un exemplu ca să înțeleagă oamenii. Au fost inclusiv, din câte înțeleg, au fost inclusiv în România. Manifestații... Marșuri feministe, unde am văzut steaguri ale Palestinei. Sau pancarte. Da. Faimoasele proteste din universitățile americane sau din universitățile din vestul Europei. Corect. Sigur că poate pe fond acele manifestații sau acele pancarte sau slogan, poate erau de bona fide, de bună credință, dar ele au fost deturnate, instrumentalizate. De cine? De o idee sau de niște oameni? Asta voiam că nu înțeleg. Cel mai probabil de anumite grupări care au dorit să facă cât mai vizuală această problemă palestiniană. Pentru că, în mod paradoxal, dacă ne uităm înspre 7 octombrie, paradoxal spun, un atac terorist care s-a soldat cu pierderea peste 1000 de vieți din partea israeliană, cei peste 200 de ostatici care abia au fost, ultimii ostatici au fost eliberați acum câteva zile. Deci un atac terorist, deci un eveniment malign pe fondul lui. Ce malign, o nenorocire imposibil de acceptat de orice om sănătos la minte. O atrocitate, exact. Perfect de acord. Dar acea atrocitate a readus în discuție problema identitară palestiniană sau cauza palestiniană, cum este anumită, despre care nu se mai vorbise în spațiul public, în spațiul, și nu spun aici în spațiul academic, unde sigur avem diverse abordări și putem să scriem despre orice, oricând dorim. În spațiul public, politic, diplomatic. Din 2014-2015 se făcuse liniște. Era o liniște completă. Deci aproape că se acomodase această idee că soluția celor două state nu va mai fi niciodată de ce? Abordată. Cine a reușit să pună Batista asta pe țambal? Pot să fac o paralelă, pot exagera puțin, că așa cum
China încearcă să pună batista pe țambal peste orice discuție despre o anumită insulă, la fel și Israelul oriunde putea punea batista pe țambalul palestinian? Spețele sunt puțin diferite. Acea anumită insulă, e voie să spunem numele? Taiwanul are totuși un alt statut decât are... Da, dar seamănă, nu știu, dar rimează. Încerc să explic de ce cauzele sunt diferite sau spețele Sunt absolut diferite. Sunt diferite. Dar dacă vorbesc despre o putere mare... De a pune batista pe țambal. Exact. Israelul nici măcar nu avea nevoie să pune el însuși batista pe țambal, pentru că tot ce vine din Statele Unite reglementează, dacă vreți, felul în care se operează sau se operaționalizează anumite evenimente în Orientul Mijlociu. Adică? Pentru că Statele Unite nu vorbesc ele, vorbește și comunitatea evreiască de acolo. Avem o comunitate și un lobby evreiesc, israelian, foarte Liderul puternic. majorității democrate este de origine evreiască. Și nu este singurul. Da? Bun, trebuie să ne uităm un pic și înspre această comunitate evreiască din Statele Unite, care și-a schimbat puțin optica în ultimii 2-3 ani. Păi, la un moment dat, e atât de mult sânge că nu mai poți să te uiți în altă parte. Nu doar din acest motiv. Dumneavoastră ați menționat liderul de majorității democrate. Chuck Schumer. Exact. Dacă ne uităm puțin în urmă, până în anii 92, acordurile de la Oslo, democrații au fost până acum, de 3 ori de fapt, începând cu Kennedy, Așa. care a fost un democrat poate atipic, un democrat catolic. Probabil că ultimul mare democrat. Posibil. Hai să-l punem și pe Obama acolo. Da. Obama a fost un democrat foarte realist. Politica lui Obama, și cred că am mai spus asta. Realpolitik. Politica lui Barack Obama din Orientul Mijlociu se suprapune, sau politica lui Donald Trump, dacă le punem așa, știți, când se corectează testele grilă, nu? Mi-amintesc admiterea la medicină, te-ai dus cu foaia, spunea matrița peste și... Putem fi de acord că atunci când vine vorba de Orientul Mijlociu și de China, democrații republicani nu contează, toată lumea este o politică bipartizană și când vine vorba despre Israel, politica este și ne întoarcem așadar la Israel. Deci, dacă din Statele Unite nu a mai venit niciun suflu din acesta privind politica celor 2 state sau soluția cine să dea un suflu din America în legătură cu 2 state acolo? Cine ar fi putut să comenteze în afară de cei din universități, finanțați din Qatar? Bill Clinton a făcut-o. A făcut-o și John Fitzgerald Kennedy. A făcut-o și Barack Obama. Barack Obama a impus un anume set de sancțiuni Israelului privind colonizarea din Cisjordania, din West Bank. Dar a fost, atunci când vorbim despre această soluție a celor 2 state, trebuie să ne uităm la ce a făcut America, pentru că asta e tot ce contează. Vedeți că acum recent, în timpul vizitei președintelui Donald Trump la Londra, premierul britanic, Starmer, a făcut acel anunț de recunoaștere a Palestinei. Dar acestea sunt, dacă vreți, ca niște petale din acestea pe care le pui în mijlocul unei furtuni și sper să reziste. Tu știi că nu vor rezista. Pentru că tu, în momentul, entitate politică, actor internațional, tu când vii și pui pe masă soluția celor 2 state, prima întrebare pe care orice persoană cât de cât educată în domeniu ți-o va pune, în care granițe vei face acel al 2-lea stat, adică statul palestinian. Exact. Pentru că avem o convenție de la Montevideo, nu e un joc din acesta video, este Montevideo, care stipulează 4 condiții esențiale pentru ca un teritoriu să devină stat unitar, național, așa cum își doresc palestinienii sau așa cum este Israelul. Una dintre condiții sunt coerența frontierelor, a granițelor. După cum bine știm și acum probabil toată lumea care se uită la noi sau s-a uitat puțin înspre această speță, se știe că în această regiune avem o comunitate palestiniană împărțită în 2 teritorii. 2 teritorii care la rândul lor sunt despărțite de un teritoriu israelian. În ce granițe spune domnul Starmer, că nu a venit niciodată să ne spună, adică a fost exact, cum spuneam, a pus o margaretă în furtună, era în furtuna de aia de la Paris care a dărâmat macaralele. Așa, și la fel și domnul Macron, la fel și Canada, Australia, nu a venit nimeni.
probabil undeva în anumite oficii, cabinete, se discută această problemă. Aoleu, iar se apucă băieții ăștia și trag așa o linie pe acolo prin Orientul Exact, și Mijlociu. atunci revenim la Sykes-Picot, Balfour și celelalte două tratate, 1920-1923, respectiv Sèvres și Lausanne, nu, care până la urmă, în loc să facă pacea mult promisă și visată, au aruncat în aer până la urmă tot ce înseamnă Orientul Mijlociu. Să nu uităm că prin tratatul de la Sèvres i s-a promis inclusiv palestinienilor și curzilor o entitate statală. Niciunul dintre cele două entități. Populații nu au statul lor. Sigur, curzii stau mult mai bine, având o formă de autoguvernare, sunt o provincie autonomă. Autonomă, nu independentă. Autonomă, da. Și liderul PKK tocmai ce a anunțat că pun armele jos recent. Asta a fost surprinzător, nu? Nu a fost surprinzător deloc, pentru că dacă ne uităm puțin înspre Turcia, există un proces din acesta de negociere care este, să spunem, vechi de un an, între președintele Erdogan, sigur, el nu a fost direct, și liderul PKK. Da, dar ăștia au reușit să-și rezolve problema la ei în curte. Adică râdem glumind, dar nu părăsim incinta, cum zice gluma, dar ei au reușit să-și rezolve singur, fără presiune exterioară? A fost un proces. Ok. Și a fost un proces, haideți să punem până la urmă și lucrurile pe tapet, să ne uităm fiecare ce a primit. Erdogan acceptă acest armistițiu, hai să spunem armistițiu, pentru că ei au mai avut discuții de-a lungul anilor, care ulterior au fost încălcate. Curzii acceptă acest armistițiu cu acea condiție esențială, să nu-și dorească desprinderea de Turcia, granițele sfinte ale Turciei, așa cum au fost ele desenate în 1923 prin tratatul de la Lausanne, pentru că 1920 este sindromul Sèvres pentru turci, care pune capăt, consfințește, dacă vreți, destrămarea Imperiului Otoman. În 1923 se înființează Republica și toți președinții turci, cer scuze, urme de viroză încă, toți președinții turci au candidat sau și-au condus Republica sub sloganul "Ne vom apăra granițele sfinte ale țării", indiferent că este Erdogan sau republican sau oricine altcineva. Plus că nu au altă opțiune, nu vor fi lăsați nici de armată să devieze. Cu siguranță. Și atunci curzii, probabil în schimbul promisiunii că nu vor cere o autonomie sau o autonomizare, desprinderea de pământul sfânt al Turciei, acceptă coexistența pașnică, momentan, cu restul sau cu acea conducere tot mai pașnică. Asta e cheia. S-a vorbit, sigur, și despre dezarmarea acestei entități. Pe de altă parte, să nu fim naivi să credem că președintele Erdogan sau conducerea Republicii nu a trebuit să facă anumite compromisuri. Sigur, poate pe unele nu le vom afla niciodată sau le vom afla peste un an, doi, după ce se vor mai liniști apele, dar președintele Erdogan este recunoscut de toată lumea occidentală. S-au dezghețat acele discuții de cumpărare pentru avioane F-16, F-35 cu Statele Unite. Deci iată că și Erdogan primește ceva în schimbul acestor negocieri. Okay. Întotdeauna trebuie să ne uităm și de aceea sunt complet de acord cu dumneavoastră când spuneți că un exercițiu din acesta intelectual, analitic, este mult mai reușit și mult mai sustenabil, chiar și legitim, aș spune, dacă îl facem la câteva zile, o săptămână și, sigur, poate și mai târziu, după evenimentul respectiv. Știu și eu, am înțeles, de când mă mai invită lumea încolo-ncoace, că este nevoia aceasta de... Atunci când se întâmplă pe breaking discuție, news... să spun. Dar asta este foarte complicat. În momentul în care are loc un atac terorist, cineva te sună și te întreabă cum comentați. Nimeni nu poate în acel moment să-ți comenteze... Vin din lumea aia, nu contestă. Oamenii au nevoie să fie liniștiți, să li se explice. Eu înțeleg, adică nu este, sau dacă este o critică, este una constructivă. Da. Dar trebuie, poate și din partea opusă, eu sunt aici, dumneavoastră sunteți acolo, sau oricine ar fi de partea cealaltă a mesei sau microfonului, trebuie și o minimă educație asupra acelui eveniment, ceea ce este foarte greu să se facă în 5 minute. Da. Dar, cum să vă spun, un răspuns pertinent necesită și o întrebare pertinentă. Am dus un pic în Turcia, deși pare că am deraiat un pic discuția, pentru că e un exemplu foarte bun despre felul în care se rezolvă astfel de dispută în interiorul unei
să zicem așa, unui amestec de națiuni care au trăit oricum împreună și n-au de ales că vor trebui să trăiască împreună. Ne revenim un pic în Palestina, pentru că exact ce spuneați dumneavoastră, avem povești istorice, infamul Sykes-Picot, că toată lumea se plânge de felul în care s-a trasat liniile alea pe acolo, care n-au nicio legătură cu realitatea. Oamenii nu au avut niciodată granițe în sensul în care l-au pus... Și n-au avut de ales. Și n-au avut de ales. Asta este mai important. Exact, sunt state inventate. Numai dacă te-a pus să cauți un pic cum a apărut Iordania, iarăși o poveste întreagă. Întotdeauna, îmi cer scuze și chiar nu-mi place să întrerup, dar vedeți că Iordania este un exemplu foarte bun. Foarte multe... Până și numele țării. Foarte multe analize cuplează sau includ Iordania sau în cursurile de specialitate, includ Iordania cu Palestina sau, mă rog, cu West Bank, Cisjordania sau Fâșia Gaza. Iordania trebuie analizată în contextul creării acestor state împreună cu Arabia Saudită. Da. Pentru că, de fapt, acolo se vede foarte bine, acesta este unul dintre cele câteva cupluri sau duouri din regiune care arată, nu cum spuneam eu la un moment dat, că pe scara inepției prezenței franco-britanice în regiune, mandatele acestea palestiniene, nu pe scara, dacă ar măsura pe o scală, este jos de tot. Monarhia hașemită este din Mecca și a primit conducerea unui... apoi un alt cuplu statal, mă refer. Monarhia hașemită este cea care conduce, atenție, Iordania. Iordania. Da? Deci regele hașemit este... Din Mecca. E din Mecca și el conduce Iordania în momentul ăsta și cu toate astea, este un lider luminat. Mie îmi place regele Iordaniei. Este pentru că nu a avut de ales toată această... Este educat la Londra. Când vorbește, zici că este prezentator la BBC. Și soția domniei sale este palestinian. Iată. Bun. Un alt cuplu celebru este Liban-Siria. Apoi, sigur, putem să punem în discuția asta și Irakul. Acolo s-au desenat pur și simplu niște linii care nu au ținut cont de etnie, de afinități identitare, religie. În tumultul acesta al discuțiilor și al propagandei până la urmă privind problema aceasta dintre palestinieni și israelieni, una dintre discuțiile sau una dintre abordările care caută să tragă, sigur, spuza mai mult spre o anumită parte, este aceea de fapt că palestinienii nici nu ar exista, pentru că ei sunt arabi. Bun, poate pentru un novice între ale discuției, poate să aibă sens această afirmație, pentru că sunt arabi. Dar de care? Comparația ar fi că și noi suntem români, dar suntem europeni. Exact. La fel cum și germanii sau francezii. Sigur, au o identitate națională, dar nu e și o identitate continentală. Este foarte adevărată această afirmație că palestinienii sunt arabi, dar să știți că și egiptenii sunt arabi. Și nu contestăm... Dar iranienii nu sunt. Iranienii nu sunt, dar ei sunt puțin mai încolo, în platoul arian. Lumea aceasta arabă a intrat sub această dominație imperială a francezilor și britanicilor, s-a trasat, nu este o legendă, este o realitate, s-a trasat acea faimoasă linie Sykes-Picot între cu un creion chimic. Da, un creion chimic, să știți. Așa, a făcut un beat așa. Și a tras o linie. O linie nisip, cum se spune. Da. O linie nisip a cărei simbolistică a dăinuit mai bine de 100 de ani. Să ne amintim că atunci când o altă organizație teroristă, ISIS, care iarăși e o discuție în sine, nu vreau să divagăm foarte mult de la subiect, dar ISIS, cum a apărut pe fondul războiului din Irak din 2003. Și de ce mă refer la simbolistica acelei linii trasată de cei doi, Sykes-Picot, agreată de cei doi în 1916, pentru că atunci când ISIS a plecat și-au început marșul acela din Bagdad înspre Mosul, când au ajuns la granița cu Siria, au trecut cu tancul peste graniță și au spus: am șters linia Sykes-Picot. Deci simbolistica acelei linii a dănuit atât de mult și trauma aceasta, dacă vreți, istorică. Pentru că acele linii, mai ales Libanul, este un dezastru în ceea ce privește spectrul identitar religios. Revenind la problema, discuția aceasta cu arabii palestinieni. Așa. Sigur că ei sunt arabi, pentru că în perioada Imperiului Otoman erau, să spunem, unitățile administrative se numeau vilayet și
Imperiul Otoman a avut această, sau liderii Imperiului Otoman au avut această înțelepciune, fiind și ei musulmani suniți. Au înțeles, dincolo de cuceririle sau de dorința aceasta de expansiune, expandare teritorială, că oamenii aceia trebuie înțeleși în mediul, etnia, identitatea lor, inclusiv cea religioasă. Noi acum, 100 și ceva de ani mai târziu, nu mai suntem neapărat exclusiv în problema sau în discuția religioasă. Oh, Chiar nu suntem. așa credeți noastră. Eu Pentru că așa cred. frăția musulmană este cea care a zis că dăm jos linia să explică. Deci, s-au dus niște europeni dintr-un teritoriu guvernat de un continent al națiunilor, cu granițe naturale în foarte multe locuri, care au rezistat foarte multă vreme cu ceva conflicte, dar așezate în timp, și s-au dus într-un teritoriu unde oamenii ăia funcționează tribal, care nu știu ce înseamnă o graniță, nu interesează, acolo sunt neamuri, nu sunt popoare, Planuri. sunt clanuri, da? Da. Și pe care ăia când au văzut, când au fost întrebați prima dată dacă are o hârtie la mână, Așa au întrebat ce e aia. Da. Că noi n-am avut așa ceva niciodată de mii și mii de ani aici, că ei făceau, se plimbau, beduinii și tuaregii și toți. Asta este foarte bine descris în cartea lui Tim Marshall, Răzbunarea Exact. geografiei. Este acolo, cred că capitolul 6 este despre Orientul Mijlociu. Cred că între timp a fost tradusă și în limba română, nu vreau O să... recomand de 10 ori dacă e nevoie carte. Și mai este o carte, Wars Dying For, nu este tradusă în limba română, despre apartenența, pentru ce merită să mori. Apartenența aceea sau sintagma aceea, rally around the flag, apartenența identitară la steagul tău, la ce reprezinți tu ca națiune. Tot de Tim Marshall. Este o carte Recomand mai așadar Tim Marshall, o să încerc să las și în descriere, Prisoners of Geography, Da. Prizonierii geografiei. Și Wars Dying For. Worth Dying For. Da. Bun, așadar, înțelegem că acea zonă pe care europenii au încercat să o împartă cu creionul chimic nu putea fi împărțită așa pentru că funcționează altfel. Da. Ce mă preocupă pe mine, și că ne vom întoarce în Palestina, deși am făcut un ocol destul de mare, dar are o logică, este că acel teritoriu își încearcă cumva să-și vindece aceste răni, pentru că este o rană, este o cicatrice după ce ai tăiat cu barda în neamurile alea de acolo, încearcă să-și lege aceste răni și să le vindece dacă este posibil, deocamdată încearcă doar să le coasă prin religie, nu prin politică. Asta mi se pare mie capcana, pentru că relația dintre palestinieni și Iran nu este națiunea, nu este neamul, Nici religia. nici măcar religia. Pe de asta vă Atunci spun ce că e? noi suntem într-o altă paradigmă acum. Nici măcar religia, pentru că acum, sigur că poate să fie o discuție, putem să scriem un articol pe tema asta în care sau facem o conferință, să dezbatem. Eu vă spun că nu este religia, dumneavoastră spuneți că este religia, pentru că până la Nu urmă... văd altă legătură între palestinienii ăia de cărora le plânge de milă tot Iranul, care ăia sunt perși, ăștia sunt musulmani. Și atunci să vă explic sau de ce cred eu, în evaluarea mea umilă, că nu este vorba despre religie. Așa. Sigur că ambele popoare majoritar aparțin islamului, religiei islamului, da? Sunt musulmani. Iranienii sunt musulmani șiiți. Minoritatea aceea din cadrul islamului, schisma din anii 600. Palestinienii sunt musulmani suniți. Suniții majoritatea musulmanilor. Și Hamasul? Hamasul sunt musulmani suniți. Hamasul sunt... Cum au reușit niște suniți cu niște șiiți să se împace așa de bine? Asta vă spun că religia nu are nimic de a face cu asta. Alaltăieri la curs, același lucru m-a întrebat un student din anul 1 de la master. Acum nu știu dacă e bine să dau acest exemplu. Dacă dumneavoastră locuiți o scară de bloc și 5 scări mai încolo, unde dumneavoastră nu puteți să ajungeți nici militar și cu avioanele mai greu și știți că, scara respectivă este foarte bine protejată. Dar în acel bloc aveți un adversar, un inamic, un competitor în acea scară de bloc, care, repet, este la 2000 de kilometri distanță de dumneavoastră. Și dumneavoastră și acel locuitor din acel bloc sunteți oarecum într-o competiție din aceasta pentru superioritate regională. Vreți pe cartier, atât dumneavoastră cât și persoana respectivă doriți să fiți director de administrație de scară sau ceva de genul, da? Nu, șeful pe cartier. Șeful pe cartier să fie. Bulii de zonă. Dumneavoastră nu puteți să mergeți direct. Bun, Așa. Sigur, mai organizați niște evenimente, dar în acea scară cu acel competitor al dumneavoastră am o săgeată. aveți
un personaj care, săracul, se mai chinuie își mai cumpără pe caiet și dumneavoastră spuneți, te mai ajut eu din când în când, îți mai fac niște transferuri de bani, uite, te mai învăț eu cum să folosești aragazul și alte utilități. Dar rugămintea sau condiția mea este ca din când în când Îi bagi bățul prin carul ăsta. tu îi mai bagi pe sub ușă o foaie căreia îi dai foc, îi mai lași un pește mort pe prag. Deci, ați înțeles? E săgeată, v-am spus. Și atunci E săgeată? Nu săgeată îi spune, mă? Ăla e. este un proxy. Proxy. Da, așa, politically corect le spunem proxy. Ia spunem proxy, o săgeată dacă vreți dumneavoastră, dar chiar asta este. Deci nu este nimic religios, pentru că pe fond această... Deci interesul poartă fesul. Este un interes politic, geostrategic, geopolitic. Da, dar... Și ca să vă spun de ce nu este religios, nici măcar îmi cer scuze. Eu cred că pe termen lung rămâne religios. Vă provoc un pic. Pentru că dacă dau zoom out, pe misiunea istorică în care cred cei din frăția musulmană este că toată regiunea aia trebuie făcută toată o mare frăție musulmană, fără statele astea, Sykes-Picot, nu Iordania, saudiți, Palestina, fără ce Israel, toată lumea aici frăția musulmană. Dar vă spun de ce nu mai contează ce crede acum frăția musulmană. Cum ar putea să-i spună musulmania? Acum exagerez. Acea frăție musulmană și-a pierdut suflul, dacă vreți, în momentul, suflul. Eu nu spun că nu mai încearcă să acționeze, că și Al-Qaeda și ISIS mai încearcă să acționeze. Dar în 1979, când Egiptul, leagănul frăției musulmane, când Egiptul a semnat acel tratat, atenție, nu acord, nu memorandum, acel tratat de pace cu Israelul, recunoscând dreptul Israelului de a exista, recunoscând granițele și tot ce înseamnă statalitatea israeliană, frăția musulmană și-a pierdut instrumentul, și-a pierdut, dacă vreți, scopul de a exista sau și-a pierdut suflul. Sigur că există, sigur că filozofii frăției musulmane încă mai au anumite discursuri. Sigur că putem să vorbim despre Universitatea Al-Azhar, unde Barack Obama a ținut faimosul discurs în 2009, unul dintre cele două discursuri care au adus și Premiul Nobel pentru Pace. Celălalt a fost în Praga, despre dezarmare nucleară. Dar în momentul în care leagănul tău, Egiptul, semnează un tratat de pace, repet, tratat, care a fost respectat întru totul, și vedeți că acum, inclusiv după 7 octombrie, Egiptul a fost foarte atent la toate tipurile de negociere și la toate sorurile de dialog cu Israelul. Vedeți că Egiptul nu a primit refugiați palestinieni și asta este o discuție în sine. Nici Iordania și niciunul dintre statele din regiune nu va mai primi. Deci, și explicația e foarte simplă. Haideți să adăugăm un pic chestia asta. Oricât de mult de pe margine studenții din America, proteste, Europa, chestii nu știu ce, le plângeau de milă palestinienilor, fraților de aceeași religie, vecinilor, refuzau să ia ca refugiați. Aici îmi permite iară să vă provoc, să vă contrazic. Chiar vă rog. I-au ajutat refuzându-i. Eina. Știu că sună foarte cinic, dar știți momentul acela Nakba, 1947, când peste 1 milion de palestinieni au fost trimiși mai cu forța, mai obligat forțat. Au plecat în Iordania cu promisiunea că se vor întoarce. Acei palestinieni nu s-au întors niciodată în teritoriile din care plecaseră. Acele teritorii au fost colonizate, respectiv ulterior ocupate sau parțial ocupate de către Israel. De coloniști. Scrie Jeremy Bowen într-o carte care se numește The Modern Middle East. Eu regret foarte tare, foarte mult, foarte profund, nu știu care e. Vă rog să mă corectați, care e cea mai corectă formulare. Toate aceste cărți foarte bune, foarte utile, nu sunt traduse în limba română. Dar nu e o problemă. Stați un pic, avem ChatGPT și Gemini și Grok din astea. Jeremy Bowen, The Modern Middle East. Jeremy Bowen este un jurnalist care a petrecut, la fel ca Robin Wright, a petrecut foarte mulți ani în Orientul Mijlociu. Și Tim Marshall, cam la fel. Și Tim Marshall și mai sunt. Dar aceștia vin, de exemplu, Robin Wright, la fel, în România nici nu prea se găsesc nici măcar în rafturile de limba engleză cărțile ei. Le dăm noi bibliografie oamenilor de sub. Spune Jeremy Bowen, vorbește despre Ierusalim, simbolul Ierusalimului. Întotdeauna a fost în toate negocierile și din anii 90 și din 2002 și inclusiv acolo de Abraham, care sunt până acum un eșec total. Eu apreciez ce încearcă să facă Donald Trump, dar
Acordul Abraham... Cred că de-aia nu i-au dat Nobel, că nu e și cu acordul Acordurile Abraham, spun foarte mulți oameni, repet, oameni care cunosc zona și n-au partipriuri. Acordurile Abraham este unul dintre motivele care au stat la baza sau motivat atacul terorism din 7 octombrie. De ce? Pentru că prin acordurile Abraham, ce spunea Donald Trump, sau, cine a scris acele acorduri? Jared Kushner și echipa. Spunea așa, refuzau dreptul la determinare națională a palestinienilor și se presupunea că palestinienii sau locuitorii din aceste regiuni, Fâșia Gaza și Cisjordania, vor primi foarte, foarte mulți bani, vor avea o viață fără griji și așa mai departe, pentru a renunța la ideea de statalitate. Ori asta implică o profundă necunoaștere a regiunii. Pentru că oamenii aceștia, la fel ca evrei, se luptă de mii de ani, sub referințe biblice, dacă vreți, pentru acele teritorii, de peste 100 de ani încearcă să obțină acolo niște granițe și să-și pună o capitală. Sigur, ei vor în Ierusalimul de Est, israelienii vor în Ierusalimul de Vest. De asta este foarte bună de citit cartea lui Jeremy Bowen, care spunea că în momentul revenim la Nakba și să explic de ce atât iordanienii cât și egiptenii, de fapt, i-au ajutat dintr-o anumită perspectivă pe palestinieni, neprimindu-i. I-au ajutat, sigur, au trimis ajutoare, adică s-a încercat această humanitarian relief. Dar, spune Jeremy Bowen, în momentul stăteau evreii la hotelul King David, sus pe munte, și își beau cafeaua de dimineață, bucuroși că au reușit până la urmă nu să închege această idee de statalitate, în timp ce se uitau în Valea Iordanului, la palestinienii care plecau, nu într-un mod rudimentar, cu ce mai rămăseseră sau cu ce reușiseră să strângă din casele lor și se uitau înspre acel exod înspre Iordania. De ce spun că Iordania și Egiptul a înțeles? Nici palestinienii n-ar fi plecat. Poate să spun un număr foarte mic de cazuri umanitare, copii și așa mai departe. Dacă acești 2 milioane de palestinieni ar fi plecat cu toții pe 7 octombrie, să presupunem că ar fi rămas doar, nu știu, teroriștii Hamas, 30, 40, 50, 60 de mii, câți or fi fost ei sau câți mai sunt, cu promisiunea că se vor întoarce, ei știau că acest lucru nu se va întâmpla. Deci era o Nakba 2.0, dacă vreți, catastrofa 2.0. Ori după Nakba, după acel moment al catastrofei, depopulării teritoriale, principala preocupare a Israelului a fost să crească demografic, pentru a suprascrie demografic, identitar, național, etnic, populația palestiniană. Nu că nu încearcă același lucru și Palestina. Păi asta spun că tocmai că palestinienilor le-a ieșit. Pentru că sunt pregătit să pariez că dacă peste 6 luni, 9 luni, un an, vom face un recensământ, sunt tare curios dacă sporul demografic din Palestina a fost negativ în ultimii 3. În perioada războiului a fost cu siguranță negativ. Sunteți pregătiți să pariați? În Fâșia Gaza... Pe total palestinieni, sunt tare curios, pentru că eu am rămas șocat să descoper că în mijlocul unui război în Fâșie... Se nășteau copii. Nu doar că se nășteau copii mulți, și toată lumea se plângea că copiii de câteva luni. Parcă era război acolo. Adică apar copii într-una și este clar că și unii și alții folosesc această presiune demografică. Este un instrument. Este un instrument pentru că au fost inclusiv învățați la biserica lor de imam sau de rabin, că această colonizare se face demografic, în primul rând. Dar asta nu se întâmplă doar în această regiune, până la urmă. Dar unde se mai întâmplă? De-a lungul istoriei a mai fost practicat. Sporul demografic. De exemplu, în Ungaria. Sunt cele mai bune politici de susținere a natalității. Și totuși nu crește. Acum, asta e o altă discuție, dar statele, în general, inclusiv în România e o discuție. Și vedeți că dacă ne uităm inclusiv pe politicile interne ale tuturor statelor occidentale, există, sporul sau politici de susținere. Nu știu ce nu funcționează la noi, la ei funcționează mai bine. Probabil că... Nu televizor. Sau poate că sărăcie. Asta este. Pentru că dacă poate ce ai cunoscut un pic de prosperitate, probabilitatea să mai fi păcălit cu niște ajutoare de stat să faci copii mai mulți, când vezi ce competiție este pe poziție în societate,
și pe reușită în carieră, lucrurile se complică. Problema pe care eu o văd, și aici, din nou, m-aș bucura tare mult să mă contraziceți, eu văd două abordări maximaliste din ambele părți. Pe de o parte, izraelienii ar vrea să-i scoată pe toți palestinienii de acolo care să facă o rivieră, cum a zis Trump acolo, și să le dea niște bani și să-i scoată, să buy them out. Pe partea cealaltă, palestinienii spun from the river to the sea. Și ce înseamnă from the river to the sea? Nu știu, puteți să intrați și pe platforma partidului Likud și veți găsi aceeași expresie. From the river to the sea înseamnă că nu mai există Israel deloc. Deși unii și alții nu pot concepe o lume cu el alții lângă ei. Nu toți. Dacă ar fi fost toți setați în acest sens, nu ar fi existat acordurile de la Oslo, Okay. nu ar fi fost negocierile din 2002. Păi da, oamenii ăia nu sunt acum la putere. Pe de o parte le pe Benjamin Netanyahu cu Ben Gvir și pe partea cealaltă ai Hamasul. Hamas și Fatah. Care Fatah? În Cisjordania. Exact. Mahmoud Abbas. Deci dacă ați urmărit discuția asta, sper că de acum ați început să prindeți niște nuanțe. Mi-a luat și mie foarte mult timp să înțeleg chestia asta și înțeleg că e o fundătură. Este. Deci vom avea pace aici? Când să nu mai aveți mult timp cu mine aici și încerc să ajung la o concluzie. Trebuie să definim și termenul acesta de pace. În Orientul Mijlociu... Păi ni s-a promis pace veșnică în Orientul Mijlociu, o să se facă riviera acolo, să fie... În loc să ne mai ducem în Maldive și prin Thailanda și prin Vietnam, o să ne ducem acolo, că o să fie rivieră. Ni se promite dezarmare nucleară de 30 de ani și nu s-a întâmplat. Trebuie să luăm și lucrurile acestea cu nuanță de adevăr. Politicienii spun multe, fac puține, pentru că instrumentele sunt limitate. Ce înseamnă pace? Pace eternă. Nici măcar în Biblie nu există o finalitate pentru conceptul acesta de pace eternă. Dar Europa a reușit să găsească o pace. De singur? Da. Cu excepția... Deci pentru că nu avem un război fizic. Da. Un război kinetic. Pentru că suferința umană este la cotele cele mai mici de pe planetă, din punctul meu de vedere. Putem să mergem și în sens invers un pic în istorie, să ne uităm că Europa nu a fost colonizată de nimeni, Europei nu i s-au trasat de către nimeni granițele, granițele, frontierele naționale s-au sedimentat inclusiv după lupte între triburi, clanuri europene care au spus de partea asta suntem noi, apoi a venit o buclă. Adică acele granițe au fost setate identitar, etnic, religios, dacă vreți. Dacă ne uităm cred că până la urmă, cum zice Tim Marshall, a cam ales geografia pentru noi. Că altfel, eu cred că noi românii și bulgarii trebuia să avem de mult o singură țară. Dacă noi aveam Dunărea între noi. Noi românii și bulgarii. Noi românii și bulgarii trebuie să fim suntem un singur popor, că dacă te uiți la un bulgar și nu vorbește, cam semănăm. Semănăm, dar ei sunt slavi, noi latini. Nici nu cred că contează. Mai depinde. Eu cred că are o anumită conotație. Iar eu zilele astea aniversez 21 de ani de când m-au arătat în granița lor și tot înțeleg că suntem mai asemănători decât suntem diferiți, pentru că vameșii lor, atât de corupți cât erau, semănau izbitori cu ai noștri. Da, acum, cu siguranță că e... Știți cum e ca și atunci când pui în frigider anumite tipuri de mâncare și nu le pui capac, mirosurile se mai îmbină. Cu siguranță că de-a lungul istoriei am căpătat și noi anumite trăsături și noi de la ei și ei de la noi și de la turci. Suntem totuși în zona aceasta orientală. Eu nu cred că europenii mai sunt chiar atât de religioși încât să conteze, nici măcar... Am auzit o poveste foarte drăguță recent, inclusiv rusofonii din Moldova n-au mai votat cu prorușii la ultimele alegeri. Au zis, noi vrem prosperitate. Europa înseamnă prosperitate și pacea prin prosperitate funcționează. A încercat și Benjamin Netanyahu cu Hamas, nu i-a mers cu prosperitate. Deci zona aia este încă crudă, este în evoluție și este un butoi cu pulbere în continuare. Deci nu-mi da speranță pentru pace în Orientul Mijlociu, cum mi-a promis Donald Trump. Bun, acum spuneam, domnia sa este un om politic. Dar totuși a prins un context favorabil, din mai multe puncte de vedere. Dacă ne uităm un pic înspre negocierile anterioare privind această problemă israelo-palestiniană, vedem că a avut cel mai mare succes sau au reușit să se facă cei mai mulți pași înspre o posibilă soluție, în momentul în care falile internaționale s-au reașezat. Revin la acordurile de la Oslo, 93-95. Negocierea lor a început în anii 90. Ce s-a întâmplat în 1990? Destrămarea Uniunii Sovietice, reașezarea ordinii internaționale. De la sistemul bipolar am trecut la un hegemon, sistem unipolar. Deci a fost o reașezare, o regândire a alianțelor, o regândire a întregului mindset global,
mindset-ului global. A fost momentul prielnic de care a beneficiat. Sigur, Bill Clinton a venit pe fondul celor ce se întâmplaseră în Norvegia, dar a fost un moment prielnic ca acele negocieri, acele discuții de la Oslo să fie preluate de o mare putere, faimoasa poză, nu? De la Casa Albă, din balconul Casei Albe, a lui Bill Clinton, cu cei doi lideri, israelian și al Organizației de Liberare a Palestinei. Și a fost un moment în care s-au făcut pași foarte importanți. Acum pașii acei importanți s-au oprit undeva în 95, în 96. Premierul Netanyahu câștigă pentru prima oară alegerile în Israel, alegerile parlamentare, partidul domniei sale câștigă, dânsul primește funcția de prim-ministru. Dacă facem așa un fast forward, suntem în 2025, lumea iar se reașează, deja se vorbește despre sistem bipolar, despre sistem multipolar, poate despre sistem bipolar cu mai multe entități, bla bla. Am auzit și săptămâna asta că reașezarea asta va fi messy, că nu este ongoing și că va dura. Orice reașezare este destul de messy. Să ne amintim că și reașezarea din anii 90 n-a fost foarte blândă. Da. Am avut primul război din Golf, am avut războiul din Iugoslavia, am avut intifada și așa mai departe. Și vreau să, doar cu asta ca să rotunjim, s-a întâmplat 7 octombrie, americanii au stat puțin în expectativă, discuțiile, ca să mergem un pic mai departe, discuțiile despre soluția celor două state au început deja de anul trecut, din timpul administrației Biden. Donald Trump nu a venit cu ceva foarte nou, a reluat o parte din acordurile Au fost început în primul mandat Trump. Acordurile avramice. Aia e o altă discuție. După 7 octombrie, lucrurile s-au schimbat. S-au schimbat. În 2024, în primăvara lui 2024, în lumea arabă, negocierile dintre lumea arabă, hai să spunem Liga Arabă, da, liderii lumii din Golf, Qatar, Arabia Saudită, Emirate, Arabia Saudită contează cel mai mult în această imagine. Câtă vreme Arabia Saudită nu va semna acele acorduri Abraham, ele nu au nicio valoare. Dar vor fi semnate? Credeți că se vor semna? Nu pe termen foarte scurt. Ok. Și revenind la ce spuneam mai devreme, de ce religia nu mai este factorul esențial? Păi dacă religia era factorul esențial, am demonstrat, să spunem, am făcut o demonstrație a faptului că în relația Iran-Hamas religia nu contează, este o instrumentalizare a unui proxy, a unei săgeți. Dacă religia ar conta exclusiv în relația Arabia Saudită-palestinieni, saudiții aveau multe instrumente la îndemână alături de Iordania și Egipt să forțeze crearea unui stat palestinian și nu au făcut-o. De ce? Pentru că până la urmă, poate nici această lume arabă nu a fost încă pregătită pentru crearea unui stat palestinian. De ce? Pentru că s-au putut face foarte multe negocieri până la urmă pe seama unei populații care... Pe spinarea lor. Exact. I-au lăsat pe catarezi să îi susțină pe dedesubt, cumva? Qatarul chiar a fost pe față, inclusiv Israelul, să nu ne amăgim, a susținut, a finanțat pentru o perioadă Hamas. De ce? Pentru a o diviza de Fatah. Pentru că dacă în această entitate palestiniană am fi avut o instituție sau o entitate... Nu, stați un pic. Nu Israelul. Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu a avut egal o Israel. idee că dacă finanțezi Hamas, îi investi cu prosperitatea, lucru pe care pe partea cealaltă... Nu că investi cu prosperitatea. Nu e asta discuția. Discuția este să-i ții deoparte de Fatah, să-i divizezi. Divide-i timpera. Pentru că dacă Fatah și Hamas găseau o soluție, puțin probabil, ei chiar au avut niște conflicte foarte dure, dar dacă cele două entități care conduc Cisjordania și Fâșia Gaza ar fi găsit o cale spre un armistițiu, spre o împăcare, să reprezinte unitar cauza aceasta palestiniană, erau mult mai greu de pus deoparte sau de neluat în seamă. Dar Fatahul unde s-a cazat în ultimii ani? Că de Hamas știm că stătea la 5 stele în Qatar. Bun, unii sunt în Ramallah, unii sunt și în Emirate, adică trebuie să avem naivități din acestea. Dar asta spun că nu este doar religia. Care e finalitatea? La ce ar trebui să mă aștept? Care este scenariul cel mai plauzibil în următorul an acolo? Pentru perioada... Un an înseamnă termen scurt. Anul viitor trebuie să ne uităm înspre câteva elemente foarte importante. Revenind la întrebarea inițială, de ce acum, care se pune foarte des? Pentru că Donald Trump are câteva instrumente sau câteva avantaje, leverage, pe care le poate folosi în negocierea cu Benjamin Netanyahu sau cu Israelul, guvernul israelian.
și va folosi aceste instrumente pentru că ce se întâmplă? În această nouă reașezare avem așa, un prim element. Arabia Saudită devine un actor din ce în ce mai important, o punte de legătură între Est și Vest, ori ca Arabia Saudită să poată prospera și ca strategia geopolitică, geostrategia americană să se poată dezvolta în Golf, este nevoie de liniște, adică nu avem nevoie de atacuri teroriste și lebede negre și de o Arabie Saudită iritată, nu neapărat la nivel de conducere, la nivel de stradă. Pentru că sub presiunea străzii Arabia Saudită acționează într-un fel sau altul vis-a-vis de palestinieni. Okay. Aici chiar este factor religios, dar vedeți că este subsidiar. Deci avem nevoie să vedem cum va acționa Arabia Saudită și acționează foarte inteligent și într-un mod foarte secular, dacă doriți, nici de cum religios. Da. Uitați-vă la diplomația aceasta, inclusiv a fotbalului. Deci acesta este exemplul cel mai, poate, vizibil pentru... Diplomație, nu să ziceți diplomația fotbalului, eu am auzit că îi zice sports washing. Au făcut-o și catarezii. Qatarul tocmai au organizat... La fel cum făcea sports washing Rusia cu Gazprom pe echipele de fotbal din Europa. Deci există o diplomație. Deci nimeni nu a inventat, cum să spun, trebuie să ne gândim cine a pus coada la mătură pentru prima oară. Bun, deci să ne uităm înspre Arabia Saudită. Să ne uităm înspre un al doilea element, sau cel puțin la fel de important. Anul viitor în Israel vor avea loc alegeri parlamentare. Și după alegerile alea, eu cred că pe Benjamin Netanyahu o să-l caute niște procurori. Eu cred că nu. Astăzi am fost foarte mult în dezacord. Așa. Sper să nu se Ce mă supere. bucur. Mă bucur foarte tare. Mă pot contrazice cu doamna profesoară. Nu. Trebuie să vin pe la cursuri. Vă rog frumos, vă aștept miercurea și joia de la ora 18. Primiți pe oricine? Nu, chiar primesc pe oricine. În limita locurilor din... În limita locurilor din... Nu. Da. Ați fi surprins să vedeți, să vă aflați că au venit inclusiv jurnaliști, m-am trezit și de pe la alte facultăți. Ce mă bucur. E bine să avem oameni care încearcă să înțeleagă astea. Bun. Al doilea element, alegerile parlamentare din Israel. Și vă spuneam că vă contrazic, îmi pare rău, sper că nu se supără nimeni pe noi. Lui Benjamin Netanyahu îi se va asigura o ieșire onorabilă din scenă. Okay. Iar aceasta va fi una dintre condițiile ca aceste negocieri de pace să continue spre soluția celor două state care ar putea veni în 5 ani, 7 ani. Pe un termen mediu. Deci o analogie cum mi s-a oferit lui Iliescu. Niciun dosar trecut de instanță pentru crimele pentru mineriade și pentru Revoluție până a murit. Eu spun că eram plecată din localitate, nu știu ce s-a întâmplat. Dar va fi la fel. Deci, o ieșire onorabilă din scenă. Ține minte și discursul din Knesset al lui Donald Trump, când spunea, serios, ne uităm înspre 2 cutii de trabucuri și... Adică, trimiterea aceea lui Donald Trump. Lăsați omul și a condus țara, a fost un om de stat, nu putem să... Răul necesar la momentul potrivit. Și nu este singurul lider de stat. Dacă ne uităm puțin 102 ani în urmă, spre 1923, lumea prezintă așa o Turcie romantică, idealizată. Mustafa Kemal n-a fost nici pe departe un lider democrat. A fost omul de care Turcia avea nevoie la acea vreme. Ca băiatul ăsta din Siria acum. Mă scuzați că zic băiat, dar era terorist până recent. A fost. Avea 10 milioane pe capul lui de la americani? Și să nu uităm că suntem la punctul 2, dar paranteză, domnul general Petraeus, care îl prezenta în acel faimos think tank sau în acea faimoasă dezbatere dintr-un faimos think tank american, îl vâna pe domnul care la vremea respectivă se numea Jolani, adică numele lui de războinic, îl vâna în Irak, pentru că Jolani era unul dintre pionii lui Bashar al-Assad și acum ni-l prezintă frumos tuns rasfrezat ca fiind... Dar l-am văzut la ONU. A fost la ONU și în Statele Unite, da. Și David Petraeus, a cărui misiune era să-l vâneze, acum ni-l prezintă... Bun. Arabia Saudită, alegeri parlamentare în Israel. Eu cred că totuși premierul Netanyahu îi se va asigura o ieșire onorabilă din scenă. Și 3, să ne uităm iarăși la poza și mai mare. Acolo vreau să ajung. Iranul. Tocmai a expirat, noi suntem la 10 ani de la semnarea acordului din 2015 a lui Barack Obama. S-au reimpus acele sancțiuni, mecanismul acela de snapback sanction. Iranul, dacă nu este readus în sfera de negociere cu Statele Unite,
glisează din ce în ce mai mult spre Rusia și China, pentru că nu are alte oportunități. Mai mult decât atât, rușii au subminat pe de o parte reluarea negocierilor, pe de altă, este paradoxal ce spun eu, dar pe de o parte rușii nu și-ar fi dorit foarte mult ca aceste negocieri dintre Iran și Statele Unite să continue, din motivele de la sine înțeles, pentru că atrăgeau Iranul în sfera lor de influență, dar poate în schimbul unor facilități economice, rușii ar fi de acord să ajute Statele Unite să se așeze la masă din nou cu Iranul. Deci vedeți că e un triunghi din acesta amoros pe care... Acolo vreau să ajung. Ajutați-mă un pic să înțeleg un pic legătura cu Rusia, pentru că să se liniștească un pic treaba în Orientul Mijlociu dăunează Rusiei, din ce înțeleg eu. Nu neapărat. Vedeți că în Siria lucrurile s-au liniștit. Se presupune. O mare pierdere pentru Kremlin. Nu. De ce? Păi l-au retras la bază pe Assad. Așa, și Tartusul va pica. Știți cine a fost acum câteva zile în vizită la Moscova? S-a dus în vizită la Moscova acum câteva zile. Președintele sirian Ahmad al-Shara. Probabil că vrea să-l ceară pe Assad la... Nu. Știți cine a făcut cel mai puternic lobby ca acele structuri, să spunem, acele locații în care rușii se aflau să rămână totuși pentru moment sau sub control rusesc, Tartus și Latakia? Israel. De ce ne dorim ca Rusia să rămână în Siria deocamdată? În Marea Mediterană, mare atenție. Așadar, de ce? Pentru că poate contracara emergența unor viitoare grupări teroriste. Rușii sunt încă în Siria, as we speak. Rușii sunt în continuare în Siria, deși Assad nu mai este acolo, s-a schimbat regimul, americanii aplaudă noul regim și noul regim de la Damasc negociază cu Putin să păstreze bazele militare rusești acolo pe Mediterana, port la apă caldă, în Marea Mediterană, unde vin atâta cât mai are forță navală Rusia, dar mai trage cât un submarin. La submarine stau destul de bine, indiferent când ne place acolo, să fim de ironici sau de... Dar cu toate astea, rușii sunt singura forță stabilizatoare inclusiv în Sahel. Da, inclusiv în regiunea... În regiunea Africii, din zona contrabalansează, să spunem așa, terorismul. Despre asta ar fi vorba. Și acolo interesele dintr-o dată ale Rusiei cu Americii se cam aliniază. Se aliniază. Și atunci revenim la lista noastră de variabile care ar putea influența sub o formă sau alta viitorul proces de pace, cele 20 de puncte din planul de pace al lui Donald Trump. Arabia Saudită, alegeri, Iran, pentru că Trump știe că este nevoie de un nou acord nuclear cu Iranul. Pentru că dacă nu Iranul, mai ales după evoluția din ultimul an, evoluția evenimentelor din ultimul an, s-ar putea la fel de bine, acum chiar, la modul cel mai serios, să dezvolte o capabilitate nucleară și nu ar fi asta singura problemă. Ar crea un efect de domino, pentru că atunci și-ar dori și Arabia Saudită și Turcia. Siguranță. Și atunci noi trebuie să ne uităm la întreaga imagine din regiune, nu doar exclusiv la ce se întâmplă exclusiv între palestinieni și Israel. Deci problema este mult mai largă. Iar pentru Donald Trump, repet, și nu doar pentru Donald Trump, și pentru China pe de altă parte, pentru Federația Rusă, interesele lor există în Orientul Mijlociu. America nu s-a retras de acolo odată cu imaginile acelea nu foarte drăguțe din august 2021 din Afganistan. Și mai e încă o problemă foarte importantă care poate determina cursul următoarelor negocieri și un rol foarte important l-au avut și în determinarea ajungerii în acest moment. Dacă noi am avut pentru 60-70 de ani această retorică și anume că în regiune, sigur, Israelul este poster child-ul Statelor Unite, este aliatul numărul 1. Deci această relație nu există. Este singura țară democratică din regiune, hai să o zicem pe șleau. Nici Iordania nu este chiar o dictatură, dacă stăm să... Dar nu. În sensul de a avea alegeri. Bun, fair square. Dar este, dacă vreți, aliatul cel mai important, nu doar din regiune, în toată lumea, al Statelor Unite. De ce? Pentru că decenii la rând, interesele americane și cele israeliene s-au suprapus. Doar că acum nu se mai suprapun 100%. Doar că în ultimul an și jumătate, astea sunt inclusiv declarații din partea americană, interesele americane și cele israeliene nu mai sunt atât de convergente.
Mai ales că ai și un lobby puternic al Qatarului și așa mai departe. Qatar, căruia i s-a propus deschiderea unei baze în Statele Unite. Iată, ceea ce pe pământ american nu vine să crezi. Voiam să aduc discuția asta către Rusia pentru că încep să înțeleg mai bine, mai ales după discuția noastră de astăzi, de ce ezită atât de mult Donald Trump să ajute Ucraina, pentru că nu vrea să slăbească prea mult Rusia. Acum, nu este zona noastră preferată de discuție, dar în tot contextul ăsta, Ucraina este o problemă nerezolvată care ține niște băieți destul de încordați să-și rezolve ei niște socoteli și Ucraina îi ține pe loc. Încurcă toate socotelele din regiune. Citeam chiar înainte să vin la dumneavoastră că domnul Merz, cancelarul Germaniei, a cerut, dacă vreți, o amânare a acelor sancțiuni americane asupra Rosneft și Lukoil. Din Germania. În timp ce a postat chiar astăzi, înainte de interviu, am văzut o poză a lui Merz împreună cu Volodymyr Zelensky și spunea împreună oricât va fi nevoie. Și nu avem o fractură de... Era mai vizibil la Olaf Scholz și la Frau Merkel. Da, cartea doamnei Merkel a fost tradusă în limba română la editura Litera. E de citit. Este foarte groasă, dar este de citit. Memoriile doamnei Merkel. În politica internațională, din nou, noi am vrea ca totul să fie sub auspiciile liberalismului, să avem peste tot democrații, un liberalism din acesta instituțional în care Organizația Națiunilor Unite, Agenția Internațională a Energiei Atomice, orice agenție din aceasta instituționalism global, dacă vreți, să rezolve problemele, Curtea Internațională a Drepturilor Omului să poată funcționa în parametrii în care a fost creată sau conform parametrilor și așa mai departe. Dar vedeți că lucrurile nu funcționează așa. În realitate nu. În realitate nu și noi trebuie să trecem... Dar în teorie pură, Europa s-a tăvălit de atât de multe ori în țărână, încât am învățat că până la urmă împreună e mai bine. Da, împreună este mai bine și acel moment, 1952, CECO și Euratomul, nu Comunitatea Economică a Cărbunelui și Oțelului, până la urmă, de asta au fost create. Dar noi nu vedem în Europa, sigur, un război kinetic, așa cum vedem între Rusia și Ucraina, sau cum vedem în Orientul Mijlociu, sau cum vedem poate și în alte părți. Dar există această competitivitate, această adversitate, până la urmă strategică. Acum noi, dacă suntem onești cu noi înșine, o să ne uităm. Ieșirea Marii Britanii din Uniunea Europeană n-a fost un război fizic, dar până la urmă a fost tot o dorință de detașare față de politicile care nu-i mai conveneau. Corect, dar noi am reușit să o facem fără kinetic. Asta e foarte important. Dar vedem din ce în ce mai multe lume în stradă. Deci există un anume soi de noi. Șansele ca în Europa să fie un război din acela cum erau până în 1940 sunt foarte mici, spre zero. Pentru că încă avem memorie colectivă. Avem memorie colectivă, am înțeles ce înseamnă, dar asta nu înseamnă că cu toții ne dorim exact același lucru sau că nu există o competiție pentru superioritate sau dominație strategică regională. Okay. Avem lupta dintre Franța și Germania. Marea Britanie nu se va lăsa niciodată mai prejos, pe de altă parte. Deși nu are foarte multe lucruri de arătat. În ultima perioadă. Are și nu are. Vedeți, să ne uităm spre Franța. Acum un an, noi vorbeam despre umbrela nucleară franceză. Da. Și acum ne uităm înspre Franța, care este la al 5-lea prim-ministru în mai puțin de 2 ani. Adică lucrurile se reașează. Vedem că și în momentul în care domnul Merz a fost investit, a fost așa pe un fond de speranță, de încredere, va schimba lucrurile, va face, va drege. Și vedem că lucrurile nu sunt chiar așa. Adică nu este un proces care se va întâmpla de azi pe mâine. Okay. Europa și-a pierdut anvergura internațională. Nu mai contează nici în Orientul Mijlociu, nici în Africa, nici, dacă vreți, în relația cu Federația Rusă. Poate vi se părea și, sigur, aici sunt oameni care cunosc mult mai bine spațiul sovietic. O să vi se pară ciudat, dar nu se întreabă nimeni de ce federație, sau Vladimir Putin, dacă vreți, nu mai negociază, nu mai stă de vorbă cu Europa, pentru că o consideră insignifiantă. Bun, dincolo de discursul că voi vreți să proiecteze chestia Încearcă să proiecteze chestia asta. Dar, în momentul în care
Hai să spunem, apropiate de realitate, discuții și negocieri au PIB-ul fost cu Uniunii Donald Europene Trump. este de 20 de ori mai mare decât al Rusiei. Asta nu contează pentru Vladimir Putin. Dar nu mă interesează ce contează pentru el, mă interesează ce este în realitate Europa. Dacă... noi trăim mai bine, asta absolut. Nu doar că trăim mai bine, suntem mai productivi, suntem mai puternici, dacă ne mobilizăm, dacă reușește să ne mobilizeze, ceea ce a cam reușit să ne unească, cel puțin serviciile de informații colaborează mai bine ca niciodată în Europa și armatele încep cu mici sughițuri din astea, că am văzut și prin Germania ce s-a întâmplat recent. Cu toate astea, ce a reușit Putin i-a unit pe europeni. I-a unit pe europeni și pe americani pentru o perioadă. Nu trebuie decât să ne mobilizeze un pic și ca să folosesc o expresie, acum cu o conotație negativă, dar eu cred că wir schaffen das. Bun, de atunci întrebarea mea foarte... Adică putem să facem chestia asta împreună. Eu acum vă iau rolul. Întrebarea mea, foarte realistă. Dacă suntem atât de uniți, din toate punctele de vedere... Suntem mai uniți decât eram. De ce nu reușim să ajutăm Ucraina să încheie acest război? Pentru că, uitați, în 2025, din ce am citit eu, Europa este responsabilă de cea mai mare parte a ajutorului pentru Ucraina. Da, și totuși, Ucraina nu și-a recuperat teritoriile. Pentru că nu avem rachete cu rază lungă. Pentru că nu avem arme nucleare care să poată face față... Ba da, avem. Dar fără Franța, eu cred că până acum se dădea o nucleară tactică în Ucraina. Cum fără Franța? Dacă nu exista amenințarea nucleară a Occidentului asupra Rusiei... Nu există amenințare nucleară a Occidentului european. Eu asta încerc să vă spun. Adică vreți să spuneți că dacă Putin hotărăște că dă o bombă nucleară tactică în Herson acum, că l-au dat shelling, au dat cu... Nu va da, dar scenariu. Nu vreau să provoc nimic ideea, dar vorbim pur teoretic, dar stăm la școală acum. Suntem siguri că Europa nu va reacționa nuclear? Da. Pentru că în momentul în care Franța are o capabilitate nucleară defensivă, așa o descrie, doctrina de securitate este defensivă. În momentul în care Franța ar lansa un răspuns potențial la un atac nuclear în Herson sau oriunde, X, pe hartă, Rusia va riposta. Și atunci Franța se va trezi cu cele 300 de focoase nucleare versus 1700. Franța se va trezi în situația de a apăra Parisul sau Helsinki. Ce credeți că va apăra? 300 de focoase nucleare versus 1700, până la urmă nici nu-i discuția despre asta. Pentru că după primele 50 a dispărut tot ce înseamnă civilizație. Pe de o parte. Pe de altă parte, cealaltă putere nucleară europeană, punem aici Marea Britanie, funcționează în corelație și în strânsă legătură. Arsenalul nuclear britanic este dependent de cel american. Adică britanicii nu pot să lanseze... Cheile sunt în America. Exact. Nu 100%. Cum era și în Ucraina, de fapt. În ucrainenii săracii aveau focoasele nucleare și cam atât. Aveau doar focoasele, nu aveau și cheie. Atât. Nu aveau nici codul de lansare, nici vehicul de transport. Și nu doar Ucraina, pentru că era și Belarus și Kazahstan în poza de la Budapesta. De asta vreau să vă spun că discuția aceasta despre umblerea nucleară franceză este realmente o legendă. Îmi pare rău dacă dezamăgesc lumea. Dar cred că cu cât suntem mai realiști și cunoaștem mai bine realitatea de fapt, ce se întâmplă în teren, sau cum stăm până la urmă, avem așa posibilitatea să facem pași înainte pentru a deveni mai descurajanți pentru inamic. Asta nu înseamnă... 100 de Sub Gripen pentru Ucraina de la Suedia. Fără număr. Fără număr, dar și cu ce ajută? 100 de avioane pot schimba destul de multe lucruri. Eu asta vreau să vă spun. Ucrainenii cer supremație aeriană. Când mai faceți discuții despre Federația Rusă și război, eu mă uit. Puneți întrebarea aceasta, vă rog eu frumos. Domn profesor Goșu, dacă vă uitați, haideți să ne notăm, așa. Domn profesor Goșu. Sau domnul profesor Fota. Nu ne puneți pe sens de coliziune. Dar poate vă duc la aceeași masă. Cum învingi? Dumneavoastră știți, a doua mea specializare este neproliferarea nucleară. Cum învingi o putere nucleară dacă acea putere nucleară nu reușește să se retragă? Sigur că este discuția în jurul Rusiei, să o slăbim economic, sancțiuni, etică, obosește populația. Păi până obosește populația, se depopulează Ucraina. Mă înțelegi ce spun? Înțeleg foarte bine ce spuneți. Cum învinge? Ne întoarcem la discuția de mai devreme de ce Israelul are războaie blitz. Pentru că are populație mică, nu-și permite război de uzură. Și are o armă nucleară, să nu cădem în naivități. Care e un backstop, atât. E cel mai... Prost secret păstrat al lumii. Domnul profesorul meu, Avner Cohen, a scris cele două cărți. The Worst
Kept Secret și Israel and the Bomb. Nu sunt traduse în limba română. Sunt cărți care trebuie citite. La fel, același lucru, dacă vrei, și discrepanța aceasta de populație demografică. După primul război din Golf, războiul din Irak, Kuwait, îmi cer scuze, războiul american, și a aliaților, după invazia lui Saddam Hussein în Kuwait. Sigur, Saddam Hussein a invadat Kuwaitul și a mai făcut ceva. Și-a poziționat jumătate din armată la granița cu Arabia Saudită. Aia a fost problema, de fapt. Și sigur că America a intervenit acolo, pe bună dreptate, Kuwaitul i s-a restabilit tot ce înseamnă suveranitate, statalitate, etc. și așa mai departe. Irakienii erau supărați pe cei din Kuwait pentru că nu doreau să le șteargă datoria de 23 de miliarde de dolari făcut în timpul războiului cu Iranul. O altă discuție. Și au spus atunci așa, irakienii sau cineva, niciodată să nu mergi la război împotriva Statelor Unite, pentru că Saddam Hussein știa că americanii vor veni peste el, pentru că i s-au transmis mesaje. George Bush a spus, George Bush tatăl, oprește-te, nu merge, pentru că va fi Irakul împotriva întregii lumi. Și cam așa a fost până la urmă. Saddam Hussein știa că vor interveni aliații occidentali în sprijinul Kuwaitului și, desigur, Arabiei Saudite, pentru că Aramco deja luase ființă. Aramco, cea mai mare companie de pe planetă, cu capital saudiți și americani. Americani și care exploatează rezervele de petrol din Arabia Saudită, ca să înțelegeți de ce, cine Aramco, pentru cei care le vedeți pe mașini de Formula 1, aia e cea mai valoroasă companie de pe planetă de departe. Și unul dintre vicepreședinții companiei respective a fost Dick Cheney, viitorul vicepreședinte a Statelor Unite. Bun. Și atunci, după ce s-a încheiat primul război din Golf, operațiunea Scutul Deșertului, că așa a început în august 90, Scutul Deșertului, și apoi Desert Storm, până în februarie 28, 1991. Și atunci au spus irakienii, niciodată să nu te duci la război împotriva Statelor Unite dacă nu ai arsenal nuclear. Și ce s-a întâmplat atunci? Că așa, am văzut un boom nuclear, India, Pakistan, Coreea de Nord. Și acum noi, când ne uităm înspre Ucraina, ne punem semnul acesta de întrebare. Sigur, discuțiile... Dacă Ucraina avea bombă nucleară? Nu. Ucraina, dacă dorea să intre pe... Acum am trecut de la Palestina la Ucraina. Dar ca discuție în contextul acesta... Acolo am vrut să vă aduc, să știți, v-am tras un pic acolo, pentru că... Da. Dacă Ucraina, atunci când și-a dorit să intre pe parcursul acesta euroatlantic, trebuia să devină semnatar al Tratatului de Neproliferare Nucleară, NPT-ul, faimosul NPT, și asta însemna să nu aibă capabilități nucleare pe teritoriul său sau să nu dorească să producă arme nucleare, nu? Pentru că, de altfel, nici Israelul, nici India, nici Pakistan nu sunt semnatare ale NPT-ului, sau TPN-ul în limba română. Paradoxal, Iranul este semnatar. Țineți minte că în iunie era discuția aceea dacă Iranul se va retrage din Tratatul de Neproliferare. Nu au făcut-o până la urmă. Bun. Deci, revenind anomuto... Bine, pentru iranieni nu putem să băgăm mâna în foc, că chiar nu încercau să facă o bombă nucleară. Nici nu este un mare secret. Au know-how-ul, au materiale fisionabile. Centrifugi. Au centrifuge, după ce Donald Trump s-a retras. Prin JCPOA, acordul semnat, care acum a expirat în 2015, acum în octombrie, primele faze, oricum el nu a fost respectat de către americani, retras și apoi sigur a căzut în derizoriu. Dar acum sigur expiră partea cea de 10 ani. După ce Donald Trump a spus că, ok, vrem un acord mai bun, în 2018, în mai, începând cu luna noiembrie a anului 2015, iranienii și-au refăcut strocul de centrifuge, pentru că el fusese redus de la 18.000 până la câteva sute pe parcursul negocierilor cu Statele Unite și marile puteri europene, apropo. Pentru că acel JCPOA, acel acord nuclear dintre Iran și P5+1, China, Franța, Marea Britanie, Federația Rusă și SUA, plus Germania, a fost introdus în acest grup. Acel acord nuclear a fost, dacă vreți, putem să-l numim perla coroanei diplomației europene, pentru că a fost inițiat de Catherine Ashton, care era înalt reprezentativ, rolul pe care îl are astăzi doamna Kaja Kallas, înalt reprezentativ al politicii externe, sau reprezentantul, ministrul de externe al Uniunii Europene. Așa. Deci a fost o perlă, nu, a diplomației europene, care, din păcate, s-a evaporat
Și de la acel JCPOA încoace, sigur că europenii au mai punctat, dar mai degrabă în bilateral decât ca entitate, comunitate europeană. M-ați dus un pic în macro, înțeleg mai bine, dar tot nu mi-ați dat un răspuns pentru ce vedeți noastră în regiunea noastră în următorul an, în contextul în care vedem acești muguri al unei reașezări în Orientul Mijlociu. Cum poate să afecteze comportamentul Rusiei în Ucraina, ce am văzut până acum? Deci ceea ce face Rusia în Ucraina acum influențează Orientul Mijlociu? Invers. Sau ce se întâmplă? Situația în Orientul Mijlociu, stabilizarea zonei, da? Deci căderea, nu mai are aceeași relație la Damasc Vladimir Putin, chiar dacă s-ar putea să păstreze... Le păstrează momentan. Le va păstra baza militară de la Tartus, probabil în alte condiții. Și la Tachia și toată zona aia. Dar nu cred că va mai fi la fel. O să fie la fel, dar o să semene, dar nu o să fie la fel. Nu o să fie. Așa. Avem, așadar, în cele din urmă se va face și liniște în Gaza. Problema palestiniană poate nu se va rezolva, dar liniște în Gaza va fi. E pe parcurs. Work in progress. Exact. Relația cu Qatarul, cu saudiții este bună, deci toată zona aia, cu un pic de noroc poate vedem inclusiv în Liban un pic de prosperitate, în curând o revenire. I s-au așezat puțin lucrurile. Au un președinte, au un parlament, au un prim-ministru care sunt dispuși la negocieri. Să vedem de unde vor fi luate. Deci dacă zona este stabilizată, ce ne mai lipsește? Iranul este cel mai important. Pentru că Iranul este slăbit și rușii nu o să uite în ajutorul Iranului cum le-au promis. Eu aud, o să vă spun acum o anecdotă. O să vă spun o anecdotă și în perioada războiului, dintre acel război de 12 zile, dintre Israel și Iran, eram plecată din țară, un pic mai aproape de conflict. Și citeam în mediul online și în presa de limbă română. Iranul este slăbit, Iranul va ceda, în 24 de ore cade regimul de la Teheran. Citeam lucrurile acestea. Eram plecată, primeam pe WhatsApp, internetul funcționa un pic mai complicat. Nu am răspuns solicitărilor pentru că nu știam cum funcționează internetul și unde mă voi afla la ora respectivă. Și mai vorbeam cu oameni, cu prieteni de acasă care mă întrebau diverse lucruri și le spuneam ce cred eu. Și am zis, nu va pica niciun regim. Iranul este, sunt de acord cu dumneavoastră, mai slăbit, dar nu atât de slăbit cum am vrea noi să credem. Adică nu la nivelul acela de a fi slăbit, dincolo de un punct, prag critic, astfel încât să nu se poată recupera. Haideți să ne uităm ce se întâmplă în Iran. Ce se întâmplă în Iran? Că nu știm. Știm. Ok. Regimul a ieșit mult mai puternic, mult mai întărit decât era înainte de războiul cu Israel. Regimul a demonstrat Rally behind the flag, nu? Cum se numește chestia asta? Da, și asta a văzut o lume întreagă, ceea ce și eu spun de 10 ani, că poate populația iraniană, n-aș folosi neapărat termenul disprețuiește, are anumite sentimente anti-americane. Nu, față de propriul regim, dar sunt mai puternice cele împotriva americanilor. Ingerințelor externe, nu neapărat americane. Nu? Să știți că între americani și europeni, în acest moment, iranienii ar prefera pe americani să stea la masa negocierilor. De ce? Pentru că sunt foarte pragmatici. Din nou, religia sau conducerea sau gândește în termeni atât de seculari, încât înțeleg că o garanție a unui acord venind din partea europeană, nu are nici o valoare de întrebuințare. Îmi pare rău, vă dau vești proaste astăzi. Sunteți foarte pro-american în toată povestea asta. Nu sunt, dar nu cred că Europa e chiar atât de slabă. Bun. Atunci haideți să demonstrăm. Cred că și data trecută am făcut ceva de genul. Da. Acordul JCPOA. Așa. Semnat de pe 5+1. America, Franța, Marea Britanie, Germania, China, Rusia. În momentul în care... Deci avem 3 puteri europene, dintre care 2 nucleare, Marea Britanie și Franța. În momentul în care Donald Trump a retras Statele Unite, eu l-am criticat foarte mult pe Donald Trump, poate acum vine cineva și spune, dar nu prea mult îl lauzi. Nu-l laud deloc. Nici pe rolul unui cercetător, analist nu este de a lăuda sau de a găsi vinovați, de a prezenta evenimente. Sau ce se întâmplă? De aceea vă întreb, cum învingem o putere nucleară? Vreau și să aud un răspuns coerent de la A la Z. Știu. Vă rog. Am o soluție, fiți atent. Deci, pentru asta trebuie să primiți premiul Nobel.
Asta voiam să vă vând aici. Am o soluție. Deci, facem cum a făcut șeful de la SNSPA, îi promitem lui Donald Trump că îi dăm Nobelul dacă Dar rezolvă domnul de la Ucraina. SNSPA nu știa că nominalizările se încheiaseră pe 31 ianuarie. Să revenim la treburile noastre. Sunteți sigură că asta era problema acolo? Nu asta era. Deci, ne strângem toți aici. Când s-a retras, în Europa. Când s-a retras... Donald, noi te vrem la Nobel. Va primi probabil anul viitor. Adică eu sunt convinsă că înainte de finalizarea mandatului va primi premiul Nobel. Dacă rezolvă Ucraina. Nu. Mai am o veste proastă. În lista de priorități a americanilor, și nu spun a președintelui, a administrației americane sau a oricărui președinte sau președinte ar fi fost în acest moment la Casa Albă, Ucraina este undeva pe locul 4 sau 5. Europa o împinge mai sus. Foarte bine face Europa că încearcă să țină ridicat atenția, pentru că Europa este cea mai afectată, sigur, după Ucraina, poporul ucrainean. Europa este afectată în primul rând de ce se întâmplă în Ucraina. Preț la gaze, petrol, economie, etc., manifestații, propagandă, război Rusia hibrid. în Ucraina, deci 1 milion de sirieni sunt o problemă. Dar să ai Rusia în Ucraina înseamnă să vânturi niște multe milioane pe continentul ăsta. Păi au plecat deja foarte mulți, avem deja, nu? Se vorbea 5-6 milioane de refugiați. Sau, mă rog. Au mai plecat și pe alte continente chiar. Deci, dar revenind la ca să vă fac o contrademonstrație, vă rog. Că sunt foarte pro-americană. Când Donald Trump s-a retras din JCPOA, din acord, au rămas europenii faimoși, plus, ok, China și Federația Rusă. Ce valoare de întrebuințare a mai avut acel instrument numit acord cu Iranul, acord nuclear? După ce Statele Unite s-au retras. Ce a putut Europa? Și vreau să vă spun că Europa nu poate să facă mare lucru câte vreme sancțiunile au fost ridicate și li s-au dat foarte mulți bani iranienilor. Obama, nu? Și Biden. Va trebui să reformulați. Deci? Sancțiunile au fost ridicate. Așa. Au fost ridicate o mică parte din sancțiuni. Da. Suficient că să le dea o gură de oxigen. Păi asta era scopul dealului până la urmă. Da, dacă nu îi țineai sub presiune, dacă îi țineau sub presiune, eu cred că puteau să rezolve acolo. Să rezolve ce? Cum? O schimbare de regim. Bun, revenind. Așa. Am făcut schimbare de regim în Afganistan. Așa. Avem o democrație acolo. E mai rău decât atunci când au intrat. Vă place cum arată? Nu. Am avut schimbare de regim în Libia. Acolo am un pic de speranță. De ce? După Libia. După Gaddafi. L-avem pe Sarkozy acum un pic la închisoare. Vă place cum arată Libia? Ați fost recent în Libia? Sau în zonă măcar? Doamne fer. Am stat 4 ani în regiune, da, să vă spun. Am avut schimbare de regim în Irak. Ok. Deci, avem atâtea exemple care ne arată că schimbarea de regim nu este calea spre rai. Ok. Vrem schimbare de regim în Iran? S-a încercat. Vedeți că l-au purtat pe fiul lui Mohamed Reza Pahlavi, pe fiul. Da? L-au purtat în lobby, foarte mulți bani, irosiți. Acest popor iranian nu va răspunde niciodată acestor ingerințe. Acele demonstrații din Suedia, din nordul Europei, din Canada, împotriva guvernului de la Teheran, au fost finanțate inclusiv de MEC. MEC. Acea grupare care a plecat din Iran, a ajuns în Statele Unite. Ok. Da. Și când vedeați acele steaguri cu soarele și așa, nu reprezenta poporul. Deci pe logica asta să nu-mi doresc nici schimbarea de la Kremlin? Asta depinde. Dacă îl schimbăm pe... Bun, eu nu cunosc substraturile și ce stă sub Vladimir Putin. Ce stă sub Ayatollah și sub IRGC, mai am o idee că e zona mea de interes. Dar suntem siguri că, de exemplu, dacă pleacă mâine Ayatollah, vine cineva mai bun în Iran? Sau dacă pleacă Putin? Era, țin minte și o discuție de asta apropo de Federația Rusă. Să le elimine pe Putin, să vină cineva, un pro-european din Rusia. Aș da destul de mult să fiu o muscă pe perete la o discuție între noastră și Kaja Kallas. Aș fi tare curios ce ați spune ministrii de externe Uniunii Europene. Sunteți foarte, foarte generos, dar cred că eu și doamna nu avem foarte multe... Adică nu știu ce ar putea să facă Europa într-un astfel de... În acest moment Europa avea nevoie de un personaj care ocupă această funcție ocupată de doamna Kallas, foarte pragmatic, foarte realist,
care înțelege politica la nivel global, nu doar prin prisma unei țări, cât un județ din nordul Transilvaniei. Îmi pare rău, azi v-am dat vești proaste. Probabil nu ne mai vede. Sonac. Glumesc. Ador discuțiile astea. Sunt convins că oamenii care s-au uitat la acest episod au primit mai mult decât sperau. Am primit și eu mai mult decât mi-ați promis și sunt tare recunoscător pentru timpul nostru. Vă spuneam la început că lunile astea, octombrie, noiembrie, decembrie, sunt foarte Și la general pentru... Și am avut și problema asta cu viroza, care 2 săptămâni a fost un... Deci o lăsăm așa fără optimism la final? Întotdeauna există optimism. Care optimism? Sigur, avem cutia Pandorei, speranța a rămas în cutie. Optimismul și poate cea mai bună evoluție. Trebuie să fim un pic pragmatici. Eu repet, noi ne supărăm foarte tare pe E.H. Carr, pe Mearsheimer, că acum săracul e vinovatul de serviciu pentru orice. E un pic cam filorus, părerea mea. Este foarte pragmatic. Vorbim de John Mearsheimer, da? Dacă vă uitați puțin la Mearsheimer și la Friedman, George Friedman, știu, nu spun lucruri diferite. Doar că Friedman e un pic mai politic și a înțeles cum să le spună. Asta e diferența, de nuanță. Sigur că cineva care vine și spune lucrurile mai blunt, mai direct, imediat îi punem o etichetă. De ce? Pentru că ne scoate din zona noastră de confort. Și în momentul în care te scoate din zona de confort, când te pune în fața unei analize, nu spun narațiuni, că narațiune poate să fie propagandă. Te pune în fața unei analize, a unui exercițiu intelectual. Haideți să ne contrazicem. Poate nici eu n-am dreptate, poate nici dumneavoastră, sau amândoi avem și undeva ne întâlnim și scoatem ceva bun. Câștigăm premiul Nobel. Dar în momentul în care spui să faci un exercițiu din acesta intelectual, care nu converge cu ce ai auzit ieri sau cu ce auzi de luni până joi la postul XYZ de televiziune, nu înseamnă că ești putinist, că ești filorus sau că în orice om cu o minimă doză de moralitate. Nu mă pot uita la imaginile alea de pe internet, cum dau rușii cu mortierele în Herson și să fiu om. Asta urma să spun. Și să zic, da, trebuie să am înțelegere, să înțeleg contextul geopolitic. Acolo mor oameni. Asta nu e vorba. La fel au murit și în Israel și în Palestina, în palestinieni. Aici nu este vorba de... Vedeți, discuția aceasta sau discuția despre evenimente de genul acesta poate fi purtată, dacă vreți, sub 2 aspecte. Cel moral, și trebuie să ne punem niște semne foarte serioase de întrebare dacă după tot ce am văzut în Ucraina, noi mai avem nevoie ca cineva să vină să te spună că regimul de la Kremlin este unul criminal. Înseamnă că noi suntem inepți. Noi știm deja asta. Ok. Atunci analiza pragmatică la nivel de stat este aceea de a observa. Dacă dumneavoastră... Am înțeles. Cu Kaja Kallas, nu. Dar Oanei Țoiu? Ce ați spune? Nu cunosc pe doamna Țoiu. Atunci pe domnul Lazurca l-am văzut într-un avion cu președintele. Erau foarte sfătoși acolo. Despre domnul Lazurca, gânduri bune, înțelege puțin mai bine lumea, cred. Din cât știu eu. Ce credeți că noi înregistrăm înainte de întâlnirea aia, nu? De la... Care dintre ele? Da, a mai apărut o întâlnire. Acum era într-un avion, cred că se ducea la Bruxelles, nu știu unde. Cine? Președintele, împreună cu domnul Lazurca. Președintele nostru? Da. Vedeți dumneavoastră, politica... Că vă zic acum, că era fix. Păi nu, dar trebuie să vă răspund. Politica internă este atât de complicată încât mă depășesc anumite... Dar ziceți că-l știți pe domnul Lazurca. Foarte puțină interacțiune. Nu. Înțeleg că a fost ambasador, cred că și pe la Chișinău, dacă nu așa. Dacă nu greșesc. Da, a fost mai multe locuri. Acum 2 zile se ducea la Consiliul European. Asta e poza. Cu domnul Lazurca în acest avion de mare lux. Un Spartan, da. Da, să știți că acel avion de mare lux are și o amenajare care să acomodeze în interior. Eu sper că au niște doape bune de urechi. Nu știu cum se înțeleg în gălăgie. Eu am zburat cu un Spartan odată. Da, e zgomotos. E rău. Cred că președintele poate fi zburat mai bine de atât. Dar da. Este și alegerea domniei sale până la urmă. Da. Deci, o recomandare așadar pentru liderii noștri în etapa asta, ce am putea noi să capitalizăm, că am avut un candidat la prezidențiale care spunea că România poate să fie peacemaker-ul. Nu pacemaker-ul. Noi am putea să aducem pace aici în regiune, că România are diplomația aia puternică. Să nu cădem în derizoriu. România putea să instrumentalizeze mult mai bine, inclusiv moștenirea diplomatică,
și resursa umană, diplomatică, intelectuală pe care o avea. Nu a făcut acest lucru. Dar dacă ne uităm, de exemplu, înspre Sharm el-Sheikh, acel faimos summit, este puțin, poate frustrant, deranjant, să vezi totuși că Victor Orban a fost acolo și alți lideri, Armenia, Azerbaijan, Indonezia. Și tu, România, n-ai fost. Tu, România, care de-a lungul anilor ai reușit sub o formă sau alta, inclusiv să-l faci pe fostul președinte Jimmy Carter să spună că România a fost un broker onest, un intermediar, un facilitator, un element sau un instrument diplomatic util, președintele Carter. Nixon, să ne amintim că domnul Kissinger a aterizat în faimoasa lui vizită secretă la vremea respectivă la Beijing, a aterizat în România. E adevărat că Nicolae Ceaușescu l-a ajutat pe Kissinger să intre la Beijing? Așa spun inclusiv arhivele. Dar este absolut deci noi avem... este absolut nepotrivit să spui că nu am nevoie de experiență și expertiză și cunoaștere pentru că lucrez într-o echipă. Ok. Eu când mă duc la facultate sau dacă eu vin la dumneavoastră să mă angajați pentru un post pentru care aveți anumite cerințe, nu mă angajați pentru că voi învăța, pentru că voi avea 3 asistenți sau consilieri. Mă veți angaja sau nu dacă eu voi atinge sau voi reuși să bifez sau să vă convin că îndeplinesc acele criterii care sunt. Și le are Călin Georgescu? Nu vorbesc despre domnul Georgescu, despre dânsul vorbeam. Pentru că există o tabără care spune că dacă noi ne-am fi folosit aseturile de care ziceți dumneavoastră, am fi putut să fim un jucător global mai relevant. Nu global, regional. Haideți regional. să deci există un sâmbură de adevăr în ce se spune acolo. Da, acum, în orice poveste sau narațiune de genul acesta, dar noi facem istorie contrafactuală. Acel moment a trecut. Suntem în acest moment. Da. Deci ce mai putem face în momentul ăsta? Mai avem resursă umană, mai avem conexiuni încât să mai... Avem resursă umană și nu o folosim, din păcate, inclusiv pentru China, că spuneați. Avem resurse inclusiv pentru Orientul Mijlociu și nu o folosim. Singura noastră diplomație care văd eu că are așa o anume coerență este cea legată de Bruxelles. Nici măcar cea legată de Washington. Vizitele acestea de la Washington au fost lobby pur, ne-au costat foarte mult și ne vor costa foarte mult în viitor. Pentru că administrația americană, aceasta va pleca. Cea care vine după ea, cred că am spus de data trecută lucrul acesta, că va fi domnul Vance, că va fi Marco Rubio, că va fi Gavin Newsom, dacă vreți, cel mai democrat. Sau AOC. Cel mai democrat, dintre democrați. Politica externă americană și relaționarea cu Europa, cu Orientul Mijlociu, cu Federația Rusă, va fi, dacă vreți, în această nouă paradigmă de lume poate bipolară, cu multe multipolarități în subsidiar, cu noi sfere de influență. Așa se întâmplă. Nu o spun eu. Nu este putinism Mearsheimer sau Jeffrey Sachs că o spun. Aoleu, Jeffrey Sachs, iarăși. Ați ascultat discursurile? Asta este problema noastră, că ne uităm de luni până joi la emisiune, vești proaste. Ne luăm informația exclusiv de acolo din diverse motive, pentru că nu avem timp. Nu avem timp, că suntem Și o vrem albă sau neagră. Nu și o vrem acesta este punctul cel mai important, sau observația cea mai importantă. Studenților mei le spun, nu există în relațiile internaționale alb și negru. Repet, inclusiv în problema aceasta israelo-palestiniană, nu există albe ca zăpada și feți frumoși exclusiv. Nu e nimeni pur și nevinovat. Există Dar asta nu înseamnă că nu trebuie să încercăm să aducem pacea și să reducem suferința. Acesta ar trebui să fie principalul obiectiv. Dar să ne amintim că și războiul mondial s-a încheiat printr-o pace care a pus bazele, dacă vreți, sau a aruncat semințele unui nou război mondial. Războiul 2 mondial s-a negociat, sau pacea după al doilea război mondial, s-a negociat între un dictator pe numele lui Stalin, nu? Și Statele Unite. Dacă ne uităm în toate... Și cu toate astea revin și spun, Uniunea Sovietică de atunci și Europa de astăzi sunt niște animale foarte diferite ca dimensiune. Da. Ca dimensiune pur și simplu economică, eventual și militară. Și ca mindset, dacă vreți. Și ca mindset. N-aș vrea să vă mai țin mai mult. Vă mulțumesc foarte mult pentru discuția asta. Mi se pare că ne-am dus destul de tare. Sper că nu v-ați uitat la acest interviu pe lumină. Sper că v-ați uitat după ora 22:30. Am exagerat pe aici, pe colo, pentru a provoca discuția. Încercați să nu ne luați în nume de rău.
mai ales mie, unele lucruri pe care le-am ridicat la fileu, pentru că sunt provocări pentru o discuție, dacă vreți, abstractă, intelectuală, în niciun caz factuală, nu avem putere de decizie, nu vom schimba noi viitorul prezent sau prezentul. Putem să încercăm, dar le putem influența. Putem influența, pentru că până la urmă și genul acesta de discuții, chiar dacă uneori ele sunt contradictorii, fac parte inclusiv din procesul sau exercițiul acesta democratic. Dar dacă noi ne aruncăm exclusiv într-o parte sau alta și dacă nu ne place neapărat exercițiul intelectual a unui adversar sau unui competitor din domeniu, și imediat am pus o etichetă și repet, dacă nu ieșim din camera aceea de rezonanță de luni până joi, de la ora 9 la ora 11, aceleași tiri, aceleași fețe, care ne vorbesc dimineața despre Coreea de Nord, la prânz despre nu știu ce șef în bucătăria sau expert în bucătăria orientală și seara despre Federația Rusă și Israel și orice altă problemă, credibilitatea este... Niciodată, sigur, nu poți să negi că după 10-15 ani în domeniu ai o viziune largă, înțelegi ce înseamnă și Federația Rusă și China și așa mai departe. Dar când deja se exagerează, știți cum spun, expertiza sau nivelul de expertiză și formulările acelea de tip românii trebuie să știe. Eu nu pot să-mi permit aici să vin la dumneavoastră să vă spun ascultătorii dumneavoastră trebuie să știe ce le spun eu. Ascultătorii dumneavoastră eventual își pot face timp și doresc să mă asculte pe mine sau doresc să asculte dialogul nostru, să-și facă propria opinie, eventual dacă din discuția noastră mai merg și citesc o carte sau caută ceva suplimentar și ne vor lăsa în comentarii, vedeți că acolo ați greșit, sau eu cred altfel, exact. Deci este un exercițiu bun și pentru mine. Dar în momentul în care eu mă erigez în deținătorul adevărului absolut, eu nu mai sunt expert. Eu sunt un om cu propaganda. Nu eu nu sunt. Trebuie să vă mulțumesc cel mai mult pentru faptul că m-am răzgândit. De ce? Am dubii acum. Aveți dubii? În legătură cu propriile mele idei, m-am mai răzgândit, adică nu mai am aceleași idei care am început interviu, nu le am pe toate sau nu le mai am în forma aia. Asta e cel mai bun lucru care ni se poate întâmpla. Cel mai bun profesor... Dar mă deprimă, e deprimant. Nu este deprimant, este un proces de cunoaștere. Idei. Dacă eu nu aș fi avut în viața mea un profesor universitar care de fiecare dată, după fiecare curs, începând de la anul 3 licență și apoi 2 ani de master și 6 ani de doctorat, să-mi pună, să mă facă să îl contrazic sau să am dubii, noi doi nu am mai fi stat de vorbă, pentru că nu aș mai fi citit 3000 de cărți și nu aș mai fi petrecut niște ani în diverse zone ale lumii și în diverse conferințe, seminarii, să întreb și alți oameni ce gândesc. Și atunci aș fi citit doar Politico, Scânteia Tineretului și nu mai știu ce. Și veneam și vă spuneam seara de la 9 la 11, românii trebuie să știe ce le spun eu. Românii trebuie să știe. Da, românii trebuie să știe. Dar trebuie să știe, trebuie să învățăm să ne folosim gândirea reflexivă, aparatul critic, să nu cădem neapărat în extremele astea de a pune imediat etichete și de a considera că dacă nu e ca mine, highway, cum e? Highway. Știu că în teorie sună foarte bine. Păi așa e și în practică. Pentru că, vedeți, câtă vreme în practică noi am spus exclusiv că dacă punem sancțiuni Rusiei se va încheia războiul. Nu s-a întâmplat asta. Și a venit Trump și a spus... N-am pus destule. Mai trebuie din câteva. 1979 până în prezent, as we speak, și acum s-a întâmplat și acel proces de snapback, de reimpunere a vechilor sancțiuni asupra Iranului. Iranul a fost în permanență sub sancțiuni. Cartea lui How Sanctions Work, a lui Vali Nasr et alții și alții, sunt vreo 4 autori. E un expert, Vali Nasr, în relații internaționale, un antropolog, un sociolog și un economist, sunt 4 autori. How Sanctions Work se numește cartea. Și mai este o carte, îmi scapă autorul, dacă funcționează sancțiunile, data viitoare chiar aduc cărți. Deci avem Iranul sub sancțiuni din 79 până acum, câți ani sunt? 46 de ani. Da. 46 de ani. Și noi încă vorbim că Iranul are suficientă forță economică. Fără sancțiuni puteau să fie mai mari decât saudiții și mai puternici acum? Și am fi avut un ayatollah șiit care să dicteze în regiune? Nu, pentru că făceau același lucru care îl fac și acum. La scară mai mare? Nu, de ce să facă la scară mai mare? Pentru că eu, oricum, până în 2023 controlau
mai mult de un sfert din Orientul Mijlociu, Liban, Siria, Irak, Yemen. Arabia Saudită nu controlează pe nimeni pe de altă parte. Au acea influență, dacă vreți, pentru că sunt depozitarii celor două dintre cele mai importante simboluri ale islamului, Mecca și Medina. Al treilea unde este? La Ierusalim. De aceea întotdeauna Ierusalimul va fi o nucătare, pentru că și-l vor dori atât creștinii, atât musulmanii, cât și evreii. Și întotdeauna va fi problematica Ierusalimului. Dar mie îmi place poziția asta, e foarte interesantă, a Iordaniei la capitolul ăsta. Deja ne mergem într-un alt episod. Dar am fost la Wadi Rum, la Petra pe acolo, și am avut șansa să merg cu un ghid care mi-a explicat că, știți locul ăla unde se duc, că pe malul celălalt se duc toți pelerinii și acolo unde a fost botezat Mântuitorul. Botezul Iordanului, da. Botezul în apa Iordanului nu s-a întâmplat acolo unde știu oamenii, s-a întâmplat undeva în interiorul Iordaniei. Da. Și a venit inclusiv, dacă nu greșesc, papa, nu mai știu care dintre ei, au fost să vadă la fața locului și locul acela acum este dezgropat și pregătit pentru a putea fi vizitat și am fost acolo, în locul unde Mântuitorul a fost într-adevăr botezat și este în interiorul Iordaniei. Deci acesta este, dacă vreți, un relief pentru dinastia hașemită sau pentru Casa Regală hașemită, pentru că atunci când au venit britanici și au spus, ok, tu te duci și vei conduce această... Britanicii, ca să ne înțelegem, atunci în anii 20 s-au trezit cu acea bucată de nisip, dacă vreți, de deșert, nu știau ce să facă cu ea, ca să o poată gestiona, administra mai bine, au zis, ok, asta e Iordania. Bine, se numea mai întâi Transjordania. Primul rege hașemit, Abdullah I, dacă nu mă înșel, a fost trimis acolo, supărare mare pentru că era din Mecca. Iordania este una dintre cele mai sărace țări din punct de vedere a resurselor naturale. Nu are resurse naturale. Și cu toate astea? Față de Arabia Saudită, dinastia, sau Casa Regală al Saud, Ibn al Saud este, de fapt, părintele fondator considerat Arabiei Saudite, a primit și simbolistica islamului, Mecca și Medina, a primit și resursele naturale. Și cu toate acestea, Iordania, de ce? A știut foarte bine să instrumentalizeze ceea ce a putut să construiască mai bine, și anume serviciile de inteligență, apropierea dintre serviciile de inteligență americane și cele iordaniene este și colaborarea dintre ele este una la un nivel care nu poate fi descris. A știut să gestioneze, dacă vreți, și problema palestiniană în termeni care să nu-și ostilizeze nici Israelul, nici Statele Unite, dar nici populația musulmană din regiune. A reușit să facă această comuniune, nu inclusiv prințesa este palestiniană, origini palestiniene. A știut să administreze această populație palestiniană care este deja la a doua, a treia generație, chiar nu venită în anii 40. S-au adaptat. S-au adaptat. Lucru pe care am putea să-l facem și noi. E o lecție bună de învățat. Cu asta am ajuns la final. Nu v-aș mai ține, am depășit cu o oră timpul pe care mi l-ați oferit și sunt tare recunoscător. Mă bucur că sănătatea v-a permis să veniți. Le sunt recunoscători celor care s-au uitat până acum cu răbdare, cu duhul răbdării. Dacă v-am provocat, veniți să ne contraziceți, chiar vă rog mai jos la comentarii. Dacă v-am ajutat să vă completați ceea ce știați, de asemenea. Dacă v-am ajutat să vă răzgândiți, suntem împreună în aceeași barcă, mă simt și eu unul dintre cei care trebuie să-și reorganizeze câteva dintre ideile fixe care credeam eu că am venit la începutul discuției. Sau poate măcar am provocat o discuție bună și cam atât. Încă o dată mulțumesc, Ioana Constantin Bercean. Mulțumesc și eu. Încă o dată, dacă vreți să aflați mai multe despre invitata mea, avem un episod separat. O să încerc să adaug bibliografie în descriere, astfel încât, dacă vreți să luați, să mergeți mai departe. Însă, recomandarea, cred că putem fi de acord, cea mai bună carte la care poți să pleci ca să înțelegi și mai bine regiunea și nu numai, Tim Marshall, Prizonierii Geografiei. Și David Fromkin este tradus în limba română la editura Litera, pacea care a pus capăt păcii. O să mi le dați și le pun eu acolo de sub. Vreau să vă mulțumesc încă o dată dacă v-ați uitat, așadar. La final trebuie să le mulțumesc în mod special membrilor noștri care văd aceste interviuri în avans. Ei ne susțin cu abonamentele lor lunare. Voi sunteți patronii noștri, voi, nu ei. Dați un like dacă v-a plăcut, însă cu toții. Dați un share dacă vreți să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!